Sushi, very, very nicely done. And they're going to be able to find a little bit more as well, as it is going to be Nexus to this one. However, two of them have gone down. They're looking to try and stay alive here on the crash. Yeah, this is a horrific position for both teams at the moment. Like, to take a fight right now, it's good, but you need to be clean and quick because this is just a central position. It's a very hotly contested spot. You know there's going to be teams in the distance still hearing this fight go on for so long and be like, look, this is a perfect third-party opportunity for us. Let's just wait for this all to die down and then we'll swing in. I'm looking at teams like Black Sparks, but they've got that really nice compound that I talked about earlier, but still those grenades flying off. Nexus finally take one more knock, but they do get 3 players back up and running versus Lost Bullets with this lovely little wall between them, providing them a little bit of cover, but now it's just those nades going backwards and forwards. I believe this is now a 3v3. Yeah, it certainly is. They've managed to pick up 1 kill apiece. Not ideal for Nexus on the hold here. They weren't quite able to hold off the approaching forces for Lost Bullet, but yeah, as things slow down, what other teams are going to be looking this way? Yeah, I mean, you've got teams just to the north and Polar Ace as well, but they found a nice position. They don't really want to cross the roads as of yet. Qatar Forces could go for this position, though. They are just to the southwest at the moment, southeast at the moment. The issue with this position for Nexus Gaming is it's downhill for them going up towards Lost Bullet, which means it's going to be very difficult for them to throw nades, much easier for Lost Bullet to arc those down towards Nexus Gaming. But they're both just coexisting at the moment. There is also a crate dropping on top of it. I love this from PUBG Mobile. Sometimes the game can be quite cruel to you, so Lost Bullet can't even get that crate, but it provides now extra cover for Nexus Gaming as well as a fresh pair of military vests, some level 3s, perhaps even a really big weapon to try and close out this fight. Nexus Gaming walking out, there's a nade tossed over the top. Doesn't really hit anyone, looking for them on the roof there. Maybe tickle just a little bit. Clever though, first aid kit, just 1 in the pocket. Both teams pretty low on meds right now, so they don't want an extended fight. Because honestly, like even if they win this, how long can they stay here? Next circle, hits down, goes towards shelter. This is a very open area at the moment. You know that Black Sparks can be very frustrated with this one, especially after finding that lovely compound they now have to leave. At least they will be able to clear the area around them, but so many teams will be looking for a good spot. Towards Prison as well, there's a nice spot to hide, but it's those cliff sides that I'm looking towards. See if anyone's going to be able to pop themselves at the foothills of that. Although it's always difficult to fight in a cliff finish, Blank. It's really, really tricky to sort of play that disparity in terms of ground. And the circle can shrink around and constrict you and stop you from moving up or down, or it can be all sorts of havoc coming into the fray. But Unicorns of Love and Umbra have managed to find themselves at loggerheads on the hillside. It looks like Umbra are really getting their bonces rattled, and only one of them still standing. Talon there, as Unicorns of Love pick up one hell of a pickup there. Umbra as well, getting taken down early. That's fantastic for Unicorns of Love's approach. Yeah, everyone crunching in, Talon walking away, but it's Rice Gang versus Qatar Forces right now. These are both the teams that dropped on Nova, so finally they're duking it out. Seeing what they can find here at the moment. Qatar Forces have 1 down. Rice have 1 down as well. But up close, they're swarming around the sides here. No one really close enough to come in and third party this fight just yet, and it looks like they're putting the pressure down to try and stay alive. Qatar Forces did get the res off onto Youssef, so it is now a 3 versus 4. Rice Gang, they take a nade, and that's another knock. It's 2 versus 4 now, Blank, against the Rice Gang. Qatar Forces holding strong, but a nade around the side. Youssef down again. A pickup comes through for the Qatar Forces, but they turn it around. And looking for just that 1 player behind the ice cream van there. Really looking shaky right now for the Rice Gang. I think they might have just bitten off more than they can chew here, Blank, but there's still 3 going. Qatar Forces looking for that res yet again, playing together, keeping it tight. Love to see it. See if they'll be able to swarm past last. And I think they might just be able to get it. They know where he is, they know the location. The nade's a little bit long. It's just a matter of time. The nade does half HP. How long can this guy survive? Yeah, Kailas has to drop the smokes right now. Best opportunity would just be to get away, but Qatar Forces managed to make that one happen, and hilariously so, Youssef coming around the corner with a grenade duct taped to his chest, takes down 1 player, takes out himself in the process, but just walks backward. I mean, it worked out, and I would have never expected that someone running around the corner with a nade in hand and just letting it explode, but, you know, it gets the job done. It works. You walk back, you get picked up, and Qatar Forces, despite going for that suicide play, actually come out with 4 players ahead. We can still see these 2 teams
Nexus Gaming as well as Lost Bullet still fighting towards the western side right now. Most teams found their position on the map. You can see Scrim Farm up towards Prison, just chilling out. Talon has managed to make his way over the northern side. A really nice little rotation from Umbra, actually making their way into the circle. Seraphim actually in a decent position towards the middle, but again, it's this spot towards Shelter, which is so awful to play, so open. You're basically playing around trees and actual vehicles at this point. So if you've held on to any, good job to you, because you're going to have a better time in this last circle. Hopefully some smokes are still available for you as well, making sure you can get towards those very end circles. But this is a disgusting circle to start. Nu e problemă, mă, că mai încet, mă. Eusebiu. Și dă mai tare microfonul. Off the day, not gonna lie. Oh, Nexus are going to get eliminated there. I thought they were going to be good on the out, but no, it seems like they ran into, is that... GSG not too ran sure which, straight into GSG. them, yeah. Jeez, okay, all right. Well, there you go. Brutal here at the PMPL for West Europe. They looked like they were all right, but no, they are going to be the second team to get eliminated, down in 15th place, Blank. Stai să dăm pe ăștia mai încet, nu. Să vedem, așa merge treaba mai încet. No further will they go. Not able to prove themselves here on the first Stai așa un pic, No, not at all, but here's Destiny versus Scrim Farm once again. This is the fight coming out from Prison. One player from Scrim Farm still hasn't left as yet. This is the boy that Twan was hyping up on the desk, just waiting in the wings here, potentially. Dăm și mai încet ăsta. He is down, Clown in, and Scrim Farm are going to be challenging for their location. They do have a player dropped back all the way to the other side of Prison who will have to move. They're not quite in it just yet. Plenty of gunshots going off over towards the north side. That's Umbra getting eliminated by Unicorns of Love, finally finishing the job. And Destiny, they're taking a pounding from the back as well. It's not good for them. They get flattened out completely. Bun, așa zic și eu. Hai să vedem ce fac nebunii ăștia, cum se mișcă. Really, no one's really been too bold to approach their position for the time being, but we've got about half and half teams towards the north as well as the south. Laka Nostra MVP, the only team towards the center right now, and fair play to them as well, because these teams do not want to get towards that middle. They are so open. It's the reason why Laka Nostra MVP is taking so many casualties right now. They just need to survive, because as long as they survive this next circle, by that time, most teams will be fighting one another on the sides of this edge circle. Mă aud bine. Mie mi se pare că s-au devenit și pe live. Nu? Nu e ok pe live. Sau mă aud bine acum? Bun. Hai să vedem aici care a mai rămas. Până am reglat un pic treaba aici. It continues to be a gauntlet for them. Destiny are going to get eliminated there, down in 13th place. And avem Godsend aici. Going to be their friends. Scrim Farm continue to guard things Rescue. out. Polar Ace a little bit further in, getting pressured on as well. We'll see if they're able to move on through. A little bit of a refrag there coming through from ResQ. We'll see if they can finally find their opening, but there are trades going in. That's nice. Oh, Clown has to fall back in with the rest of the gang and see if they can get that res. Keep all four alive. Bun, mulțumesc, băieți. I'm loving Hai că o să facem 10 like-uri. I mean, this like domino effect they have going on down the hill means that if anyone gets taken down, they have immediate sight lines down to the players who have actually knocked one of the players. So very good stuff here. Currently, Datati's actually trying to find a location in the circle. He dropped back up towards his team just to try and provide them support, but now he's back out again. He went off to the eastern side, but now we're looking at a circle going over towards the west. Now, Laka Nostra MVP, they need to stay calm, they need to stay safe, because now all this pandemonium is going to start happening on the edge, John. Okay, speaking of pandemonium, we've got a garage crash coming on through. I think it's GSG pushing on to this position. Falling like flies here, Blank. Lost Bullet, able to cower in a corner and come out the best for it. Very low HP right now. I think that's the last player standing for GSG. See if he can get some healing off. I don't even know if he has any at this stage. They're just trying to get that scouting on, peppered from the sidelines. It's going to be so difficult to continue this push, but they want to sneak inside and get these reses. Mamă, dacă știi aici ai pușat să mă bată tata. Dar nu știi acolo, fete, încă își dau revive.
cautious right now, especially with the fact that there's boys outside the circle down. who do have Mamă, sides going on the mamă. side. Drop down, Clever found two Te-ai so dus pe far. ele. Andelito's the last one, solo HP though, John. Clever comes down the side, finds Și-au him, ieșit și and that's GSG-ul. strategic approach. Now Clever has Aici to l-aveam pe back Lau inside, și drops pe onto the Todor, deck. dacă nu Will mă pick up înșel. all the loot, first aid kit A Todor nu immediately văd că n-a afterwards. jucat. He's on a bit of a hill there, so people can't see him as long as he stays prone. The difficulty is getting back up again, John. Goodness me, I mean, they made the play. How much further can they go? They need to try and get into that circle. Godsent had eyes on that fight that whole time. Cred că au ieșit și băieții din Nexus. Only 2 players for lost bullet, so they'll have to Mai este, adică e greu aici, să echipă bună, Robert. Îți trebuie echipă bună, că aici nu-i de joacă. Uite, la face o prostie, în loc să se pună pe burtă, la sare în sus, ca să poată da damage, să dea finish, uite. Hai acolo, dați și voi distribuiri să facem 10 like-uri măcar. Să vedem ce fac, poate urmează să vedem pe ăștia din Est, susține pe Bazil. Participate in those third parties and just make sure that when teams do finally get towards them, they're going to be the 4-man team maybe versus the 2 or 3-man team at the end, which is going to make things infinitely easier for them when they have that additional off angle to play. But check out Scrim Farm, 6 kills we saw there on the team. These guys have been the bulldozers from the north. Able to pick up the kills where it matters. We'll see if they can continue to do so. They're not in the best of spots, guarded out right now by Laca Nostra MVP, but they have some respite. They have some time to regroup, to recuperate. We'll see how much HP they can get back on board. Yeah, I mean, they've been flying down from prison. They've got muscles abound right now after all those press-ups they were doing over on the cliffside. So they're going to drop down, see what they can get done. Right now, Scrim Farms has probably had the best strategic play out of the lobby for me so far. They've had some really nice lineups. Their positioning is absolutely fantastic. We've not seen too much of anyone else. I think Laca Nostra MVP also in the good books for me right now. I love their positioning. I love the way they play this one. Yes, they got a little bit circled, but they played it correctly, and that's the difficulty. Hai să jucăm. Bă, stai să... Aș vrea să mă uit un pic ăsta, că oricum eu mă uit după aia Sebi. Ne și jucăm un pic. Dar vreau să văd un pic cum se mișcă ăștia, că e un campionat foarte, adică cel mai tare turneu. Și avem și 2 echipe de rămas. Hai să pușcăm și niște semințe aici, dacă câtă suntem, nu? Will have to fall back, not looking to confirm right now. This is smart coming through from Black Sparks. They're not overextending, they're not overcommitting to try and get those kills. They're allowing the circle to do the work for them. Hai cu like-ul acolo care ne-ați dat, vă rog și facem și noi 10 like-uri acolo de început. Now it's Godsent Vito on the southern side. We're not seeing too much of this team, but they had a lovely little start over towards Farm, and now they can start și mai era to Costi, move uite their way up the Costi. circle, potentially farm out some players if they already pick up one kill. Nu știu ce echipă e, dacă e de român sau nu. Beautiful from XT on Panda to pick up some more points. Laca Nostra though, they're coming under heavy fire. This is Scrim Farm. As I said, the bulldozers from the north, they keep on going. They are the juggernaut. Da, uite, Scrim Farm, avem din tăti. Certainly not in this game. Avem mulți români care joacă aici. For the taking, we'll see if they can continue to roll on through. See how many more they can do it with, because they're only down to 1. They have managed to get a whole heap of points in the meantime though. Laca Nostra gave them a good fight, but they were too split to do anything about it. Godsent with 4 from the south. Vitati, definitely one of the players who has been impressive so far. Cred că l-avem și pe Slobos care joacă la Conostra, dacă nu mă înșel. Power for the team there, but it's now Marley taking shots over from Black Sparks, who, like we said before, they moved straight from the western side after clearing it. A very smart play from them, and now they have the entirety of the western circle all to themselves. This forest finish, though, will cause some problems for teams, especially if you don't have 4 players alive. You need those extra angles when clearing. Uitați, aici a rămas doar avem de tăti, românul nostru. On his own behind a rock, and I think they know. Vito. Mamă, a rămas cu Godsentul, ăștia rup iară în urmele, frate, nu știu dacă știți pe ăștia din Godsent, da? Nebunii ăștia rup topurile la PUBG, frate. Sneak around the rest of the teams. We're into the top 5, so already job done for Scrim Farm. They've had a fantastic start. 8 kills, 5th place. That's exactly what you need to be seeing.
Yeah, Black Sparks are going to be absolutely cheering right now with the next circle coming on the screen, goes straight over towards their side. They are surely down the hill, but it means that people will walk down to them, so that hilltop advantage isn't as strong anymore because you'll be fighting down to a team that is ready and raring for you to just slip out from behind the trees and take you down very quickly. They don't have to eliminate a team as so, they just need to cripple them, cause casualties, but Godsent, they decide Scrim Farms is not worth it right now. They need to get into circle, get a better position. Scrim Farms can take the W and take maybe 1 or 2 extra spots here if Tatati is lucky, but Godsent's going for the win. Aici, pentru a veni de el, frumos să... Să mai iasă o echipă măcar. A ieșit la conul ăsta, e locul 4 asigurat, e bine ies. That's going to bring us down to 4. They finally get eliminated. They held out for so long and got 11 points for it. Pretty decent profit on the day. We'll see Momentan, what they can do in the next games, but we're down to 4 Black now. Sparks 6 puncte în Panda, 7 Scream Farm, 8 puncte, frate. They've had a rough time coming down from the north, constantly. Eu cred că Godsent o să câștige. They can take Black Spark's position. Godsent's going to be in really Sunt good prea spot. top oamenii That ăștia. is the damage markers coming through for Godsent. Vito once again with those nades. This could be a beautiful Molotov. Doesn't quite go far enough though, but it does prevent Black Sparks from even trying to step up. Hai vă rog acolo cu like care nu-ți dați, faceți 10 like-uri. Nice little lineup over towards the tree line, staying nice and healthy here. They might just have the drop on Black Sparks if they can continue round, but everyone's prone right now. No one wants to give away their position. Nade over the top, John. Oh. Imperium, I think you're not muted. Sorry, have you in our ears, but we're going to be going on in. Mamă, a venit aici cu un kill. They get another kill. And we'll be able to take one. L-a bătut zona 1 pe locul. Panda able to guard that one out. Godsent now look Mamă, up 17 puncte au făcut. They will stand up, find one, find more. 4 of them alive. They have the firing line to work with, but they lose one in the process. Finally taken to task. But the Black Sparks able to move in from the western edge. Just Panda, one player remaining on this team, could potentially even ladder up here, John. Here's Tazy. Marele ăsta e creier, frate. Looking for that last player of Panda, but it's just 1 versus 1 right now. He has no help from the rest of this team, so Godsent's fairly split. Mamă, ce frumos joacă ăsta din Panda, uite. Coming over the top, sending AZ packing. Does a little bit of damage, does stand up, tries to quickly peek over the grass there. Not quite able to see it, but Black Sparks currently holding on. 3 Godsent, 1 Panda și 3 din Black Exports. Black Sparks și Black Exports. Hiding behind this tree, AZ has no idea. Goodness me, I mean, they should have known the nade came from that spot, but maybe they were thinking it came from down the hill. 3 teams remain, 8 kills found for Panda, 17 points by the way for Scrim Farm. A fantastic performance from them as we bide our time now into the final circles. Godsent doing a lot of work. They've continuously been in strong positions, and that's the value of experience. Yeah, 100%. I mean, mamă, ce frumos se joacă. Godsent, aoleu, marele, și Nox și-a luat acolo marele prost. Prost Nox-ul ăsta și ăsta pușează acum normal. Mamă, mamă, ce frumos se joacă. Și acum sar din... Și acum Panda din spate, fiți atenți aici și face Panda. Oh goodness me, I think they're just wary of the entire ridge, but I don't know if they think there's another team or not. A beautiful nade over the top confirms so much Și Panda e for top 2, Godsent, fiți but there's atenți. still one alive. And AZ holding for Godsent right now against multiple. Panda coming into the third party. I think we're down to a 1 versus 1 blank here. It's down 1 for each of these teams. Black Sparks versus Godsent on the hillside. Black Sparks from the west, Godsent. 1 versus 2 versus 2 a rămas aici. Au, ce grenadă, moli. It's gonna burn them out. AZ has to push out the smoke, go for the fight, but he can't get it done. Mamă, au pierdut, uite, frate, cum a pierdut aici Godsent. Mamă, ce frumos s-a jucat aici. Black Sparks au luat locul 2, băieți. Mamă, mamă, frumos aici, frumos s-a jucat. S-a jucat frumos tare, bă. Asta e fain aici, numai meciuri puternice. Really good stuff there from Black Sparks. I mean, they played at a disadvantage down the hill their entire time. Sure, this circle was on them for the time being, but they had to play it on really cautiously. I love the way they had one player as like an outreach as well there, John, making sure that they had a little bit of room to work with, a little bit of room to breathe, and they played around those rocks perfectly. Very nice stuff. But again, Panda, what a lovely ending to that game. They had to fight all the way from the northern side, and it still worked out just fine.
Yeah, fantastic stuff coming through from Panda. They actually lost a player first in that game, if you remember, over in Rostock. So they were on 3 players to make it all the way to 3rd place, as they did with so many kills. Fantastic, fantastic performance. Let's take a look at some of the moments from that game. The first here at the West Europe PMPL blank. That was pretty decent PUBG Mobile. I mean, there wasn't any shenanigans with the circle. There wasn't any super weird plane pass. It was a little bit unfavorable for some, but I felt like we got some good action coming into the first. Normal, trebuie să prindem și pe ei. Beautiful action. I mean, so far, a lot of times we see at the beginning of these tournaments just teams absolutely rattling one another down. Să vedem, sincer, îmi doresc foarte mult să văd echipa lui Capahala, pentru că, după cum știți, Bazi e tovarășul nostru. Salut, Darius, nu știu, dă un like acolo și activează toate notificările dacă nu le-ai activat. Activați tot acolo ca să primiți. Dai, nu pe normal, dai să-ți dea notificările acolo. Rupeți butonul ăla de like. But they did what they could with it, which is wonderful. Panda, again, you lose one player early. You don't typically see a team like that continue all the way to the end of the game. They usually lose morale and then are falling out. But just like you say, John, an impressive slate of moments here. And this last fight from Black Sparks as well as Panda and Godsend. Mamă, ce frumos a luat aici meciul Black Sparks. Mamă, frumos de tot. Yeah, it's difficult to throw as well. Absolutely. Chiar frumos, frumos tare. Mi-mi place foarte tare cum se joacă aici. Absolutely fantastic play from Black Sparks. I mean, even earlier when we talked about they were in that Harry Potter tower, guarding out to the west, and they got a couple of knocks downhill, but they didn't overextend. A lot of teams might have decided, you know what, we need to clear out the back so that we can push in later. They bided their time and they used the circle to their advantage. They played the time game and it came out fantastically for them. Yeah, 100%. It was very, very strong. They took some excellent compounds earlier on in that game as well, but we're going to head to a quick break and we'll be back in just a second. Atunci nu știu, Darius, de ce, care ar fi motivul să nu-ți dea notificare. Nu tot timpul de YouTube. Welcome back, everyone, to the PUBG Mobile Pro League Western Europe, and we finished off our very first match here of the entirety of the tournament. And what a match it was, starting off an extremely crazy way and finishing off with a phenomenal team stepping up. Black Sparks taking home the chicken dinner here. Guys, what's your initial thoughts on the match? Oof, that's an open one. Bloody hell. In terms of what we were talking about, in terms of how we kind of wanted this match to play out, very, very interesting. A lot of teams trying to take up some important positions, which obviously we're going to extrapolate a little bit on later. Like a Nostra, I thought maybe they would have had a bit of a better start to this game, considering that they moved pretty heavily west up onto the top of that kind of shelter lumber mill area there, Maxman, but it wasn't to be for them. They got heavily pinched during all of that. And they were chilling on the eastern side of the circle. The circle went their way many times, but unfortunately at the end it got a little bit too clustered with teams. They did get a little bit overwhelmed at the end, but I still think at the end it was a good attempt from them, and I think that they played it really well. Also, we had some rotations from Scrim Farm that we'll touch upon a little bit later, but I think Prism was a little overkill, and I would almost say we're in their chances of a really strong finish there with their man advantage. Well, speaking of strong finishes, let's take a look at our rankings from our very first match of the day. Remember, we have 4 teams that haven't played just yet, so there'll be no overalls, but we can get an idea of how many points the teams did accumulate over the course of match 1. In Black Sparks, 25 points. I think what's important for me here, James, yes, it's great to finish in first place, get the chicken dinner, but 10 kills to back it up for me shows Black Sparks have shown up ready to play. Pe 2, frate, Godsend pe 4. Vezi ce contează kill-urile aici, frate. Scrim Farm au murit de mult, dar au avut kill-uri.
west of where Shelter is were not taken up. However, Black Sparks took the most western one and made great rotations above Seraphim when the circle shifted away from them. Yes, lost one on rotation, but being able to round that game out with 3 alive, gatekeep Seraphim from being able to push in a little bit more east, gave them a huge opportunity and a huge wealth of area to be able to control and bring them home. Now, they got 6 kills super early on in that game too, especially down to gatekeeping, as you just rightly mentioned there, Kalaris. So I think Black Spark definitely understood what kind of situation they were in, and they played really well according to their strength. And if they didn't have any strength, they try and created an opportunity to find some. And then Panda, I mean, QE able to get himself just a little bit snaky at the finish there, and able to secure himself a 3rd position with 8 kills too. And they lost the player so early on too, which is so surprising to me. They lost the player towards, I believe it was next to Watertown, it was Yiz, and they just took so much control in the northern side, allowing to basically gatekeep all the north and pick up all the kills along the way. And I think that Panda here, despite losing a player, did not lose hope. They played really well despite only having 3 players, and I think that is why they got rewarded with 18 kills. Bine, acolo 10 like-uri, vă mulțumesc. That's a lot, too much. That would be crazy. That would be crazy for the first match. But what you're not seeing though, Hai să vedem care urmează. there's a lot of big names Ce we've echipe been joacă? talking about when it came into this event, when we talked about, before the match started, that we don't see for the likes of, Team Umbra. They didn't make it through. Let's take a look at the second page. You can see what points these other teams did get in this first match. And it's a little bit worrisome. Unicorns of Love, we talked about that little bit of a curse. I will say this though, 5 points. Nexus Gaming sunt băieții din 4M. From kills. Nexus Gaming as well, not having a strong start. Rice Gang, unfortunately, not having a strong start either. Nu a început chiar bine, dar e ok. Primul meci doar, nu e problemă. Yeah, Jason, good to see the 3 of my 5 teams that I talked about during the group stages are in the bottom 4, just let's breeze over that for a moment. Umbra, I think you were saying, Maxman, about their rotation from the southwest of the map, it wasn't really on the money here, right? It was for Primorsk, and I think that if you see, especially that phase 1 circle, it popped really early, and it was a split towards Sovnovka Island and also the side towards Milta. You understand there's a big chance there's going to be a hard shift because of the water being in play, and they took way too long for that kind of circle to come on through, and especially when in the lobby you have teams like Godsend. I mean, Godsend, and especially you look at a lot of teams in this lobby that like to play around the farm area. That means that if you rotate from Primorsk and you try and enter straight in the center, you're going to encounter 2, 3, 4 teams, which is exactly what happened. They lost 3 players on a dime, and we're down to 1 so quickly. So I think that Primorsk is not a bad spot, but when you know the circle's moved heftily away from you, you must be able to respond to it really quickly. Well, it's time now to take a look at our total damage, and I'm curious if Black Spark's going to maintain the #1 position as they got through the first place overall. And, this was interesting to me, right? Panda #1, even though they had 3 players, but also Scrim Team, they just completely came out the gate swinging, and that's really impressive considering, I know you've said, Max, they've been around since time began. Since the Big Bang, they've been here Scrim Farm. I mean, really good game from them. They have not been Scrim farming. They've been farming those scrims for sure, and they've been doing really good in those. And now into the actual tournament itself, 9 kills. They're almost going to be the top fragger of this very first game. And I said it, I was a little bit doubtful at the very start of Scrim Farm. I was like, I don't think it's going to work out just fine. But the Tati, he was sniping through the terrain from prison down below. He was then hidden. And the moment he got involved, he was able to secure even more kills for his team. So despite, I think, maybe some mistakes in decision-making when it came down to their rotational pathing as to where they wanted to enter the circle from, they still were able to take the fights, pick up a few kills along the way, and actually make it worth their time. So, hey, you know what? That's a +4 negative. I gotta say, Jason, I'm extremely impressed to see Panda #1 when it comes to damage. Yes, thank you. Considering what we saw from them. So let's break this down for a moment. Panda prioritized what I believe to be positioning and rotation more so than kills in this game because they were at a disadvantage because they lost years early. We saw that with their rotation very early, middle to that kind of west of shelter area on the hill. We saw that when they wrapped north around against some of those teams and slowly lost people here and there. But the fact that they were able to put out that much damage whilst effectively prioritizing the rotations is extremely commendable. Great stuff by Panda. And kind of on the other side of that coin, Black Sparks, they actually had 1,500 damage done and 10 kills. So instead of the 2K and the 8 kills, they had a little bit of a different story. But for me, that's kind of interesting to see that they were picking off kills, it seemed, or at least confirming the kills a lot better than Panda was. I mean, they were taking fights that were so short, I think, especially. We were talking about, especially when they were fighting versus Gaijin, James, and the fight was very, very shortly lived once Gaijin tried to go for the push. The moment they pulled the trigger, the fight was already over. So that's why you don't see as much damage on their side, but the fights made a lot of sense, and they didn't take fights that really didn't have a big, long an impact for them.
Yeah, I think that's the important thing about that fight between Black Sparks and Gaijin is the fact that Gaijin was always going to be at a disadvantage. Slightly down the hill against a Wizard Tower location, which had great angles, great sidelines. You're eventually, as Gaijin, up against the blue. Like, I think maybe if Gaijin had gone south and tried to avoid that fight completely, yes, you eventually end up in that kind of scrap that Godsent eventually cleans up down the line, but I think that probably keeps you alive a little bit longer than going straight up against Black Sparks was. So, you know, Captain Hindsight, you know. Well, speaking of keeping you alive a little bit longer, we're going to take a look at our top two players in the first match of the day. And Kiwi coming in from Panda, you know, he did a fantastic job of being the last player standing for his team, but again, I'm just so impressed to see a team, like, I'm used to Max seeing teams where they're down a man, maybe down two in the beginning. They play super safe. They play strictly for placements, but Panda didn't care. I don't know how Kiwi survived that one. I'm not gonna lie. I was looking at the POV of Luffy at some point for the side of Black Spark, and he just it was not even a second, and he had him in the POV, and he just changed location right at the last second. Didn't quite spot out Kiwi, so he was able to survive a little bit longer. I even thought for a split second Kiwi was going to secure second spot for the entirety of Panda because it was just so close to seeing the side of Godsent get eliminated. But Sam4, he's the main reason why it got so close in the first place. Like you mentioned many times, James, how good Black Spark were when it came down to rotation, understanding the value of specific compounds, and also gatekeeping the likes of Gage and Seraphine. Yeah. I think their late game teamfighting prowess was also so out of the ordinary, but also so well executed. Their usage of utility was the pivotal point for the entire day of that fight, because I thought for the longest time, Godsent, boom, they got the high ground position, they got a wide spread, it's Godsent, they're an aggressive team, they're going to take the dub at the end. Sam4's like, no, I got one grenade, I'm going to get 2 kills. He picks those up, he gets the kill also on Kiwi at the very end, and he clears everything up. So the utility usage and the team fighting to close off the game from Black Spark was pinnacle, and I want to see a lot more of them because that was exactly what they needed to take that prime position away from Godsent, really. Yeah, before we do fully jump into Black Sparks, I want to take a closer look at the stats coming in for Panda, because again, just to reiterate another time, for me it's so nici n-am crezut că nu o să câștige Godsent acolo. Am avut și high ground și tot. When it comes to PMPL Western Europe, but we can see their stats here, 2100 damage and 18 points. I think what's important to me out of all this, Kalaris, is not necessarily how they played out the game, but to have a good first game here in the caliber of teams we have really helps build up that confidence. Especially considering how the game started. I don't think we can emphasize that enough. The fact that they basically played this game out 3-man and still were able to scramble together, not even scramble together, just play it this well throughout the game as a total. And I know, you know, when me and Maxman are playing, he feels like he's a man down as well with me being on the squad. Ce față are ăsta, primul mâncava sufletul vostru. What Panda had to do Ăsta și al treilea acolo. I mean, yeah, they were doing fantastic. And Din dreapta spre stânga, zici că sunt terminatori. The fact that I talked with the manager of Veggie and he said, no, they're feeling very anxious coming into this. I mean, it definitely didn't feel like it, seeing how they were playing, despite that early player going down. And even I said the best player on their side in my eyes is GK first, and he was not there. He's not playing the 2 first games of basically every single day. So if they can perform that well with not even what is their main roster, I think that once we hit game 3, 4, and 5, they're actually going to get into the nitty gritty of it. Yeah. That's actually really important though as well, is that we mentioned it whilst we were watching this game. When you make these drops, because the reason Panda lost one person, as you mentioned, was in Watertown, they were doing a little bit more of a split. One in Watertown, a few members over towards that Rozok split as well. Learning... Stat până începe să vedem cum e nou sezon. Până încep băieții ăștia aici să dea drumul la meci. Să vedem următorul meci. Da, m-ați umplut de mesaje cu RP-ul ăsta. Să vedem aici. Vedem și noi nou sezon, nu? Ce presupunem pe aici?
dat și nouă 2 acții build-uri. La ce puncte zici? Ciprian. Bine, Denis, mă bucur. Hai acolo cu like-urile care ne-ați dat like. Aici un costum de albinuță sau ce văd? Sau gândac, ce e asta? Și capul de gândac. Bun. Aici un dans minune. Aici e Ceaușescu. Un avion. Cât îmi dai aici, mă, băieți? Mama, cât îmi dai aici? Oare cât îmi dă? Acolo-ți. Ăla. Cât îmi dai aici, mă, băieți? De tot nu sunt mai gata astea, mă. Așa, acum s-a terminat. Bun, ne dă costum, mască, cățea, parașută, ramă. Da, Iura, ce... Ce dorești are? 84, fii atent aici. Să vedem acolo câte sunt. Ce dă în deschidere? Bun, hai să vedem ce se întâmplă acolo până la urmă. Că a început. A început aici să vedem ce avem. Which are very nice spots, but they are super duper risky to drop on because you're going to a lot of teams here, especially with this being the first Miramar of the tournament. Hai să vedem pe nebunii din est aici. Haideți cu like-ul ăla, vă rog. Hai să vedem că l-avem aici pe bazii. Hai să vedem ce fac nebunii ăștia aici. Hai cu like-ul ăla, vă rog, care nu m-ați dat. E bazii ca Pahala, Atis și Octavian. I'm imagining that there's going to be a pretty solid eastern swing as well, a cohort of players trying to move up that
sort of area, which does mean that the sort of the triangle of death that exists between Saint-Martin, Graveyard, and Junkyard, that sort of area of the map, might not be as impactful unless a team tries to camp themselves there, tries to control that area, because maybe they've read into it, maybe they've kept track of all of those drops. So we'll have to wait and see just where these teams opt to go. But for now, we're in the looting phase. Everybody's down on the ground. They're getting those vehicles, which are so important here on Miramar. So aptly we've moved over towards Clash here, over and towards El Pozzo. They're having a great time. They're currently in the circle towards the west. They don't have any teams towards the western side, so they can happily move east into the circle if they do need to, depending where it does shift next. These teams, though, that you were talking about before, John, towards making that Impala rotation up Al-Azahar and then swinging around over the top, you're completely right. That is an option to them, and I think that, you know, Dacă te referi la echipele de aici, Ciprian, la Prada, ceva echipă, toate echipele de ce știu PUBG, spun eu, că n-ajungeau până aici. Toate sunt echipe de top. So they can move up, and I think the difficulty is, where do you want to drop off? Because you can hit up Hacienda del Batron, but you're most likely going to get shot at, or you can head towards water treatment, which provides you a little bit of cover. You can also play off teams who have to rush into water treatment. You can shoot down into them from the lovely little side banks that are on over towards that compound. But yeah, things are difficult, and I think that you're most likely going to see a lot of problems occur towards the south here, where you've got Unicorns of Love, Rescue. You also have GSG all down here. Like, they're going to have a rough time coming up through Godsent, who once again will be that gatekeeper of the circle. Seems like they found themselves in fortuitous spot once again. A little bit of a crack at this one as well. We've got Game Lord now into this game. We'll see just what they're able to do. They're just over the hillside from Godsent, so they're waiting in the wings potentially. They're pretty crunched together at this stage, but they have got a couple of vehicles. I think they are actually on a 2-2 split here, so they are controlling, again, a lot of ground on that south side. Black Sparks obviously are victors from the last game. They are all the way down in Puerto Paraíso, which is going to be a pretty tricky rotation. They're going to be at the back of the queue, Blank. Yeah, they're going to be waiting a while right now, to be honest with you. At this rate, you're going to be in the car, it's going to be getting hot. You're going to have to put on the air conditioning, the electric's going to run out, you're going to be struggling. That's the problem, and this team will definitely sweat if they want to get into this circle, because they are right on the side of the map, like you said, John. So it's going to be difficult, but we'll check back in with those guys a little bit later. Let's take a quick check over towards UDR Killers, though, over towards Monte Nuevo. Now, this is a team that we have seen play before under the guise of Unicorns of Love before they were dropped by that team, but it looks like they have remained together, which is good. I'm happy with that. They continue to work on a few things here, and they've remained as a set team. Ulysses, Pocus, obviously you've got your boy on this team as well. So honestly, this is a good team. This is a good team. They were very aggressive though. They were very, very aggressive, and that was what caused them a lot of problems, John. See if that aggression can bear fruit here, or if they've changed that strategy moving in, and going to try and prove Unicorns of Love wrong for giving them the old snip, and have to see what they can do here. We'll have to wait and see. Obviously, still early in the day, but with the Super Weekend format, you don't have too many games actually to prove your mettle. In these situations, you've only got these 2 days to play in, to get ready for those Super Weekends, to qualify for those Super Weekends. And I think that historically we've seen the points boundary be in the low 50s for making it into these Super Weekend situations. So if you're playing 8 games, that means you're looking for a little bit of pressure into some of these games. You don't need standout performances, you just need to make top 16. Yeah, exactly. And I think that plays a lot into this role. I think you can kind of chill out sometimes, especially when you have a massive pop-off game like Black Sparks just had. Especially the very first day, first game. Aici avem pe Dexter. You are halfway there. Guys are halfway towards having care și MVP-ul Europei la PMCO. Hai că s-a dat și el un pic peste cap. And 50 points, you said, is around about the boundary. We've seen sometimes low 40s depending on the caliber of the lobby. So, you know, these teams could Mamă, cum s-a urcat ăsta sus. Could be one of those games where, you know, everyone there are teams towards the top who just take over this game, take over this tournament. But from last game alone, just going off that, John,
I think this is going to be a very competitive lobby. So I think those 50s is probably where a lot of these teams are going to be looking to hit. Yeah, it is Mulțumesc definitely acolo pentru very, 13 very like-uri, close băieți. around those boundaries. And as you say, if those point sponges do start to exist, then it can become a little bit more volatile down at the bottom, which means that you could see some shake-ups in terms of the number of super weekends a lot of these teams are Camper playing. vere, da, A da. lot of the entries that they have here. East Hillsides now for Gaijin Seraphim. They're on top, and Polar Ace just a little bit lower down. Se pică. A little bit more Orice echipă de aici, dacă o prinzi în clasic, complet de reporturi la cum trag ăștia. Bujo just trying to rattle off some shots. You've got to hit those. That's an open target, my friend. Unfortunate. Not going to be able to do too much damage. Yeah, this is a spot though that both the teams are not going to leave. It's such a nice spot in this map right now towards Crater Fields. Has some really good sight lines, nice compound there as well, especially with being so central-ish. But to be fair, being on this northern side provides you with a better scope of this field, especially when you go down towards the south a little bit and you're dead center, but you're in a valley. You're not having a good time there at all. That's a bad place to be. That is a last resort. Uitați-vă că se strânge prima zonă și n-a murit unul. Definitely going to fight for this position, but with Seraphim being uphill, they can technically hold this one out. Acum ai XZ ăsta. S-a dus. I believe that's Yiz as well, who did go down first for the Pandas in the last game. Te-ai dus, puiule. And I'll do it again. I'll do it again. It worked out last time. It's a strategy, Blank. It's not a mistake. It's a strategy. It's a fresh new strategy, as we see fresh here on the screen. QA over towards in the backside. I don't think he's getting away though. He does have a vehicle. He will have to absolutely send it. Like Hai să jucăm. Bă, toți vreți să jucăm. O să și jucăm, bă, băieți, da? Stați un pic așa să susținem pe ăștia aici, bă. Dați că acum joacă echipa asta noastră. Acum joacă aici GSG in the meantime they're sneaking on past băieții din din est. On the eastern side you got Black Spark who've made their way up now and clashing potentially with Laka Nostra MVP on the eastern side who are pushing in behind Umbra. So those two teams, Laka Nostra and Black Spark, will have to try and move through water treatment, which is now occupied by Umbra. Very, very dangerous territory. Yeah, and this is the thing though, is Laka Nostra să vedem ce fac băieții ăștia aici, bă, și jucăm. Cu care ținem? Fac o ancheră, mă. Să ne cu românii, bă, Bălan. Especially with just towards this northeast being such a hot spot. Laka Nostra MVP at least will go down to Hamo. Black Sparks have a good position on the road here, and at least there's almost no hope for him. Will also has to make his way through and across the road, which is going to be difficult with all the sight lines that currently Black Sparks do possess. Salut, Denis. They're warmed up and ready to fight Blank. Poate mai încolo. O să fie bătaia pe final aici, bă. Cea mai frumoasă bătăie pe final. Aici chiar se joacă la bătaie frumos. Stați să vedeți finalul cum os. Finalul de aici cum os. Nexus forță. Bă, eu vă zic așa să vă schimbați un pic cu Nexus, dar cu toți românii să țineți. Nu uitați că la GSG avem băieți, avem la Screen Farm, pe avem dităte, pe toată lumea. Trebuie susținuți toți românii, nu numai Nexus au și forță, dar uitați că avem mai multe, și estul, și pe toți românii. Hai cu like-urile, salut Elvis, salut! Cu toți românii ținem. Pentru că reprezintă România, este acolo, noi momentan ne uităm la ei. Deci, merită tot respectul nostru, frate, pentru noi, iubitorii de PUBG. Așa băieți. Cu toți românii. Hai cu like-urile acolo, să facem 20. Îl avem și pe Sloboz aici la conul ăsta, nu văd de ce nu joacă. Zic că la Bălan doare la est am bală pe unul. Bă, vă zic sincer, la est
La este sunt doi băieți care, din punctul meu de vedere, rup normele. Și ăla-i Bazi și Octavian. Ca Pahala, ca și Aigel și joacă bine și Atis. Deci au o echipă forță și ei. Da, românii sunt cei mai buni la PUBG. Hai aici, uite cum e, aoleo. XM ăștia s-au cam dus, băieți. Uitați, deja pornește a doua sau a treia zonă, sau care-i? Asta cum se strânge zona, uitați cât sunt în afara zonei. Rescue, GSG-ul. La Conostra. Oh, ce zonă au estul, frate, sunt în mijlocul zonei. Au fost, sunt la margine acum. Cel mai frumos pentru echipa aia PA, nu știu care sunt ăștia. Nu-i prea știu pe toți aici. Opa, uitați aici pe Sushi, care nu știe Sushi, e prietena lui Dexter, parcă. Avem și o fată care reprezintă România. Tot respectul. Un jucător de la Estrec echipa, la cine te referi? Unde e România? Uite aici, ia uite, românca, Sushi, Rana, sunt românii, aici sunt românii. Vedeți, ăștia-s România, uitați. Forță, forță. Hai acolo cu like-uri care ne-ați dat, vă rog eu. Hai cu like-ul acolo și... Bineînțeles, dacă nu v-ați abonat, dați și rupeți și butonul ăla de abonare. UDR ăștia iară sunt o echipă forță, forță tare. Bazica Pahala era în marginea zonei, stai să vedem imediat. Probabil nu se bat, de aia nu-i dă. Salut, salut, salut băieți, salut. Haideți cu like-urile, hai că ne strângem mulți. Nu uitați să dați și voi acolo un like. Nu uitați de like acolo, vă rog eu. Păi mă gândesc că... Mamă, ce ies? Ce-am împărțit ăștia mapa în două, frate? Nu înțeleg nimic. Dați aici, Lau e român și Lau de la GSG. Alexandru Florin Badea, dă-și tu un like acolo dacă nu ai dat. Ce să-mi instalez? Haideți cu 20 de... Hai cu 20 de licheni acolo. Hai Robert. Hai Robert acolo. Forță Robert. Ești aici cu noi zilnic. Ești următorul moderator acum. Hai. Ce cum am instalat, Alexandru? La ce te referi? Dar nu mă joc, Alexandru, acum ne uităm pe YouTube la PMPL. Da, frate, aici numai jucători buni, aici nu există despre ce vorbim. Acolo XM, o echipa aia, ce v-am zis. Lasă de dorit un pic. Vezi, ea nu doare, mă, trebuie să iei multă ca să te obișnuiești cu ea, zice Bălan. Salut, salut, Glorie, salut, sau Power, cum vrei tu. Da, băieți, sunteți zi de zi aici, trebuie să fiți activi și în chat, să mă și ajutați. Robert e aici zi de zi cu noi, o să luăm moderatori la cei care nu mai vin aici. Avem moderatori care nu sunt activi. Faceți la fel ca și o să primiți și voi moderatori, nu-i problemă. Trebuie să fiți activi și în chat, băieți. Nu e suficient că stăm numai...
Q-Lash goes down next. UDR Killer's trying to get something done, but that's Clash now out. Finally, this western edge starts to Mamă, aici hai să vedem nebunii ăștia. Caught really in a sticky spot here, Blank. See if they can fight their way out, but hai acolo cu un like să facem 20. Smokes around them really not going to go well. Unicorns of Love eliminated on the Hai, haideți, hai, suntem 12 aici, bă, vă mulțumesc tare mult că mă susțineți zilnic. Dă-le repede, amic, nu porni, nu mi porni ca bolan. Mamă, Godsend aici. La Conostra, unde nu-i văd pe băieții ăștia din... Văd Nexus-ul, dar nu văd unde sunt... Estul, sper că n-au ieșit Estul, au ieșit Estul că n-am fost atent, mă uitam mai mult în chat. Alexandru Florin Badea, dă și un subscribe, te rog, dacă nu ai dat. Dă și o abonare acolo. Abonează-te, te rog, și la canal, dacă nu ești abonat. Bă, nu-i rău, adică au un stil frumos, dar vreau să văd că n-au murit aici, că nu am văzut. Mamă, ce grenadă ai dat aici, fii atent. Mamă, frumos! Mamă, ce frumos aici rescue, frumos i-a scos. Mamă, au est ca pahal al nou acolo de la... Apala și-a luat finish de la Conostra, băieți. With no hope really of getting him back up again. Nexus Gaming bearing down on Godsend Vito behind the walls here. Again, this is an awful little circle. Look how open it is. GSG, UDR, Game Lord all just holding on for hope towards that western side on the top of the hill, but at some point they will have to make that mad dash down. Goodness me. So many players Mulțumesc acolo. Avem aici, uitați, chiar românașii noștri. Nexus, n-au zona, dar sunt aproape de ea. Hai în bot, încearcă. Pretty startling. We've got a lot of stragglers left standing, so I'm expecting that number to fall pretty sharpish. Yeah, I imagine that will happen, especially with the fact that now we get. Încă n-au ieșit băieții din East, hai să vedem ce ăsta. Bine, Alex să zic. O dat like, a zis mai sus. Bine, Alex, așa zic, Alex. Mamă, ce zonă au aici, dar n-au zona... Ce bine s-au băgat aici la Rich. Dar n-au zona, hai să vedem ce fac aici. E ok oriunde de boss. Hai să vedem pe băieții ăștia din Est ce o să facă aici și Nexus. Atis da acolo pe Daddy, hai Octavian, haideți, hai băieții. Trebuie să luați zona bazii, hai. Bine Atis, îl bate Atis de draculea. Bine Atis, și acum alalt, hai Atis. Dați-mi zona, du-te, ia Octavian motorul și ai plecat. Mamă, ce frumos aici. Uitați pe bază aici cu 6x-ul, mamă. 6x pe beril. Bravo, bă, l-a explodat pe ăla. Haide Atis, hai, să ia și băieții zona și ar fi super. Alex mă cheamă și pe mine, sau poți să-mi zici Ezio. Alex, poți să-mi zici Alex sau Ezio, cum vrei tu. Ezio îmi zice lumea mai mult. Hai acolo cu un like, bă, să facem 20. Cornel, îți dau echipe de români, full echipe de români, dar avem mulți români. Avem un român în Screen Farm, avem 2 români în GSG, avem un român în La Conostra, deci avem mulți români care joacă aici. Ce vorbiți, frate? Uitați-l pe Atis aici, bine Atis. Frumos aici. Pușează băieții aici, hai să vedem ce se întâmplă.
Aici nu mai echipe de top îs, bă băieți. Da, hai că joacă. Mamă, aici frumos. Bazii și-au luat knock acolo. But they're able to close it down and stay alive on the northern edge. 3 players alive for the Black Box, and they're doing the work again. We'll see how much more they could do. 4 kills. Bazi a murit acolo, a murit și Octavian. Aoleo! Nexus i-a scos pe cei din est, Nexus. Octavian a fost scos de... Will for Laka Nostra MVP is just hiding right now, right slap bang in the center of the next circle. I mean, look, you got Laka Nostra Will in the middle of the circle, and when there's a Will, there's a way in this actual game here. See how long he can stay alive. Seraphim start to move out from their compound, moving further. Haideți acolo cu un like, a dat. Denis, fiți mai atenți un pic în chat, nu mai tot întrebați lumea că e stresați. Au dat like de mult. Fiți un pic mai activi aici ca să înțelegeți cine e activ și cine nu. Corneli, tovarășul meu, dă like de fiecare dată. Momentan, Robert, noi momentan ne uităm. Încă n-avem echipă. A dat like, Denis, a dat like, îți spun eu că a dat like. Așa, bă, 20 de like-uri, vă mulțumesc. 13 persoane acolo pe live, 14, bă, vă mulțumesc. Haideți cu like-urile alea. Mamă, uitați la Nexus, are 5 kill-uri acolo, bine. Și-au și zona, frate, Nexus. Bă, frate, hai să luăm. Ezio, ce joci? Ce să joc? Joc PUBG și eu. Mamă, uitați aici, fraților. Ce zona au Nexus? Au zona Nexus și au și 5 kill-uri. Am dat și eu like, bă, băieți, nu mă luați așa. Nu mă las tare. Nu mă las tare. Mamă, Nexus 5 puncte acolo, frumos. Hai Sushi. Mamă, ce nou că a dat aici Sushi la Prada. Uitați Prada, jucător român. Sushi a dat knock sau cine, că n-am văzut exact. Mamă. Mamă. Ce le face ăsta aici? Haideți, bă, la revive-ul, nu mă. Not really able to do too much to get on back. They need to keep on moving, getting this position, but Game Lord want to Mamă, mergeți la revive-ul, nu mă, frate, mă. Mamă, cum au murit, nu vine să cred. Mamă, că au ieșit pe locul 4, bă, frate. Ce ciudă-mi. Toți joacă de pe telefon aici. Uite, ăsta joacă de pe televizor. Hai, bă, suntem 14 persoane acolo, dați și voi un like, vă rog frumos, din suflet. Ce rău îmi pare că au ieșit cei din Nexus, măcar au prins top 4, e ok. Surfem, aoleu, și aici avem un român. Uitați, și aici avem român. Păcat, asta este, nu-i problemă, au timp să revină. Joacă după casă. Hai, bă, vă rog, un like și un subscribe care nu ați dat, vă rog din suflet. Because they played on the hillside, they battled back polar race, and then they played compound to compound, clearing out targets as they went. Never too engaged in anything though, and I think that was the key, right? Because we got towards the end, and there were so many teams everywhere. Seraphim decided, you know what, let's... Majoritatea de... ăsta, boss, cred că... Tu ești Florin sau cum te chema, nu mai știu exact. Toată lumea, în general, joacă smooth, extreme și colorful sau joacă de pe papagal. Bă, sunt moduri de românii noștri că au ajuns până aici. Să sperăm că pot să facă și ceva. Hai să vedem care au ieșit. They are really starting to bank those points here and make their way towards those super weekends. It's fantastic to see. Great stuff coming out from these two squads. I have to say Laka Nostra is a little bit of a different story from Black Box in that game. It was Will, who I think
I didn't keep track of exactly when he was down to the last player alive, but I think there were at least 8 other teams alive at that stage. Making it all the way into third is a phenomenal showing. And they did some really intelligent pushes. They kind of sacrificed. Hai să vedem care a ieșit aici MVP meciul ăsta. Let's take a look at some of the moments from that game that may have allowed them to sneak their way in. I think they're looking at Will there as well. Hai să vedem highlight-urile din meciul ăsta care a trecut. One thing that they've done very, very nicely is the fact that, honestly, when they make a move, they commit to that move. And I think that's very important for a team to do, especially when you're in a situation like Shelter, it's super open. They have to move in there, they come up together. Jucăm imediat, hai să vedem aici ce se întâmplă. Because you're not going to win every game, but you can get some good points every game. Will getting 14 points there for Laca Nostra MVP. Hai că vă arăt eu setările mele la toți aici care sunteți noi în chat, care vreți să... Salut, arogantul! Apasă și tu rupe butonul ăla de like să facem 22 de like-uri. Haiți acolo cu like-urile. Hai că vă arăt eu setările mele toate. Hai cu like-urile acolo. Da, Luca, spune Luca. Hai da like, Luca, acolo pe YouTube. Suntem live. Hai acolo, te așteptăm în chat. Uitați aici, bă, băieți. Grafica mea. Cum joc eu joc smooth, extreme, classic, normal, 100% la 150% la luminozitate. Și nu am auto-adjust-ul. Nu trebuie să-mi fac el. Controlele, după cum le știți, sunt aici. Și sensibilitățile, dacă le doriți, sunt aici. Hai că GFX-ul, ce GFX am? Am GFX? N-am GFX, bă, băieți. N-am așa ceva, băi, ăsta... Cum te-o chema pe tine? Elvisule. Aici băieți au zis că trag să facă conqueror, bă, frate, bă. Hai să vedem ce au făcut până acum. Mamă, n-au prea făcut nimic. Da, Marius. Ești pe live? Da, da, te aștept acolo. Hai că vorbesc aici cu oamenii. N-am primit notificare. Du-te, dă un like acolo. Ce telefon ai eu? Scrie în descriere, XS Max. Du-te, dă un like acolo să facem 30. Hai că intru să dau un quick match până începe. Ne uităm la PMPL. Susținerea României. Hai acolo, mersi. Nu fac încă local Elvis, momentan vreau să ne mai uităm la ăștia, la PMPL. N-am jucat niciun meci astăzi, după cum vedeți, n-am niciun meci nicăieri. Așa că în descriere scrie, da, scrie acolo. Dau eu un quick match aici să vedem cum merge. Name tag-ul ăsta de sezon 18 ETH. Miguel Ignat, dă-și tu un like și un subscribe dacă ești nou, te rog frumos. Cine a câștigat? Nu mai știu exact, era un român acolo. Hai că zic acum ce echipă. Aici, primul meu quick match pe sezonul ăsta.
Bine, Alex. Îi dau un quick match până începe acolo nebunia la... Mamă, ce prost trag. N-am jucat astăzi deloc, nimic. Ce pe plouă? Unde plouă, mă? De unde ești, Elvis? 136 de și n-am pus un knock. Sau ce dracu am văzut eu acolo? Haideți să vedem aici. Cam cum stă treaba. Am 893 de persoane susține aici. Hai să vedem. Când începe următorul momentan. Pe 7 au terminat cei din... Sunt pe 4 cei din Nexus, da. Pe 7 au terminat ceilalți din... Vâlce, oraș de... Hai, mamă, departe este. Dăm anunț aici în chat. Bă, nici la mine nu cred că nu plouă. Mă uitam aici la meci la rapid. Luca, dă un like, Luca, acolo, ai venit. Dă un like acolo și un subscribe dacă nu mai ești abonat la mine. Hai acolo să facem 30 de like-uri. Ce tare costumul ăsta, uite-l. Mamă, ce mă mișc ca un bun, n-am nici move-on. Mamă, ce M24 în gură mi-a dat. Am lag. Mamă, cum îi dau ăștia cu... Bă, cum dă ăsta, mă, așa repede, mă, frate, și... Să mă mir de M24 lui și de... Mamă, ce grenadă mi-a dat. Spune, Alex.
Dați-mă un pic că nu sunt atent niciodată. Mamă! Mamă, mamă! Bine, sunt acolo băieții mei. M-au prins ăștia aici. Care zice acolo? Jucăm? Nu jocă, aștept acum să înceapă următorul meci și dăm acolo. Momentan să arată statistica și arătăm. Dați acolo like-uri, hai să facem 30 de like-uri, vă rog eu. The blue team is about to win. Killing spree for the blue team. Cover me. Reloading. Victory! Hai să vedem dacă au început următorul meci. Încă n-a început. Doar ce urmează să înceapă. Hai că forța PUBG-ului n-am jucat azi nimic. Vă zic sincer, mi-e și frică să intru să mă joc în clasic până nu mă încălzesc bine, că vreau să urc statisticile și sezonul ăsta mai tare ca sezonul trecut. Deci o să avem ca de peste 6 sezonul ăsta, care vreți să înțelegeți. Care nu știe statistica mea de pe sezonul trecut. Asta e statistica mea din sezon 18. În sezon 19 o să fie ceva mai sus, adică minim ca de 6 avem nevoie. Dacă vedeți aici avem multe meciuri jucate, foarte multe. Ia pe încă nu le iau bolan, o să le iau zilele astea, mâine, poimâine. Nu le iau că n-am timp să mă joc astăzi și le iau mâine. Acum am dormit când am venit un pic, am fost azi la muncă. Am dormit și am intrat, doar ce am intrat... Nu, la Kaufland am învățat. La cărucioare. Făceam picul la cărucioare. Dați acolo, hai bă să facem 30 de like-uri, dați o distribuire forță acolo. Trebuie să înceapă următorul meci. Eu m-am jucat 20 de metri, Livic, am făcut o rație. Hai să vedem. Hai să te verificăm, Bălan. Bălan e bunul. Nu mai da Luca, nu mai spama că nu ăsta. Mamă, Bălan, ești rup topurile, mâncați sufletul tău. Hai să vedem pe Vaida la 2 aici. Alo, concherorii. Ce să zic, cum e, tremui, dar aștept să intre, să înceapă următorul meci. Bă, frate. Bă, dar pe top platină 400 de dimineață. Au jucat? A, și ce, ești gold 1? A, stai că mi-arată pe el. Mamă, pe vezi de parcurs, mă. Am început bine și am terminat rău. Bă, ieși din arenă și îți aruncă bomba.
am stat în arenă, ne-am bătut cu toți din pe cablu, am stat în arenă vreo 2 zone. Când să plec din arenă, bum, bomba direct pe cur. Nu de chedat. Da? Ce cadă ai făcut? Ai ajuns? 5-18, ți-am zis că la 20 de meciuri ai 5. Da, mă, dacă nu La 30 de meciuri ai 4, la 50 de meciuri 2. ultimele 4 meciuri, 0, 2, 2, 2 kill-uri. Dar mă omoră de 4 ori, mă omoră jocul. Păi cum te omoră jocul de 4 ori? Odată bombă. Odată, prieten, uite că la mine. Eram noi doi și mai erau unul singur și încă unul singur și eram lângă o căbănuță de aia. Și era unul în căbănuță și noi ne băteam cu ălălalt. Ăla nu s-a mișcat. El Și ne-a bătut ăla de pe 2 minute nu s-a mișcat. Mamă. Bă, mi-ați dat like, dați like, îți live pe YouTube. Ne uităm la PMPL. Aștept să înceapă meciul la nebunii ăștia. Avem locul 4 au luat ăsta Foremu, Nexus, au jucat 2 meciuri, unul au luat, nu știu, au trecut de 10 și ăsta a luat locul 4 și ăsta au jucat numai un meci și au luat locul 7 sau ceva gen. Păi aici, nu știu, joacă câte 2 meciuri fiecare asparcă numai. Sau nu știu cum e. E mixat, nu mai știu. S-au mixat treburile un pic acolo. Dar mai au de jucat. Dar 2 meciuri s-au jucat până acum. Grupa B joacă. Uite, Panda, Destiny, Team Umbra, Lost. Ăstea cred că n-au jucat. S-au jucat și Scream Farm Rights. Hai să vedem ce o să facă ăștia. Mamă, n-am jucat niciunul ăsta. N-apuc, cred că nici mâine dacă ne jucăm, nici nu știu. Să fac și o blană pe cadeu acolo. Că n-am jucat niciun meci. Ce să zic, dacă și pe scoată, așa îmi face jocul. Mamă, dar... Ce nu v-ați băgat la FPP, mă? Cred că ne băgăm. La FPP dacă vrei să faci Conqueror. Da? Îl faci mai repede, mă. E mai greu, dar îl faci mai repede. Și acolo nu poți să stai camp, frate, e rău. Adică aici stau mulți camp, nu? Păi știi ce, sunt și aici. Pe la 200 l-au făcut. Da, dacă la cât? La ESCO? 200, mă. Da, uite, deja vezi că au 4 grămadă, boss. Diamond 1 Crow 5. Deja au 3400 de puncte. Top 100. Deci... Da, dar vezi că trag ăștia și... Și trag. Hai acolo încă 4 like-uri să facem 30, băieți. Bă, mă duc, începe următorul, să vedem ce fac ăștia. Băgați aici, baftă. Haideți, bă, băieți, că a început aici. A început nebunia aici, să vedem. Nu, jucăm, că ne uităm aici. Să vedem pe cine avem. So again, this kind of blocks off a lot of the areas towards the northeast. What I am curious about is anyone to drop Yasnaya because it was. Hai să vedem ce fac estul aici. What is it with the Western Plains today? I mean, I guess they got the memo. It's Western Europe, right? They're just going to lean all the way there. Everything ending up in the west on every map so far. We'll see. Mamă, uitați ce aglomerată e zona aici. So, interesting rotations coming through potentially from Qatar Force, from Novo, obviously, as well as. Hai România, hai să vedem ce fac băieții aici. We'll see where everybody else opts to land. Georgia Pole potentially hotly contested here. Yeah, exactly. I definitely see that. I think you're gonna have scrum farms heading up here. Se pare că poate jucăm după, da. Alexandru. Georgia Pole Destiny also looking like they're heading towards Zaki. One player at least is Michi, and the rest of the team heading towards really that block towards underneath shooting range. Haideți acolo, facem 4 like-uri, dați distribuiri, vă rog. 4 like-uri și 2 abonați, facem și noi, să facem 310 abonați astăzi. Și nu uitați, care sunteți noi, dacă facem 500 de abonați,
În primele 2 săptămâni din acest sezon vă dau RP-uri, dacă nu are rost să vă dau free RP-uri sezonul ăsta. O să dau free RP-uri dacă facem 500 de abonați în a doua săptămână, la final de a doua săptămână, până la final de a doua săptămână din acest sezon. Dăm free RP-uri. Nice one. That's what you love to see. Destiny, though, they hate to see it. They are going to have to try and carry on with 3, but we saw Panda do it before, see if they can echo those sentiments moving forwards. Game Lord take up position in crates. There is a player, I believe, from Lost Bullets in these crates, in the warehouses you can see just over in the back there already, but that is the only player from that team there at this stage. The rest are a little bit further out south. Mamă, nu să zici Charles aici să luteze aici cel mai prost loot în ultima perioadă de pe mapă, frate. Is going to be heading down towards hospital area. Again, like I said before, Eastern Stars on the western coast. I really like this position. There's several compounds towards there which you can kind of domino effect your way through, kind of leapfrog onto one another and find a decent. Hai să vedem ce fac românii. Most teams are going to head up towards where Clever is currently sat in the compound just to the west of hospital itself, especially with it being in the circle. This circle that we talked about a lot of times here, John, and how the river flowing through the middle of it causes some issues. Haideți, bă, să facem 4 like-uri și încă 2 abonați, să facem 310 abonați, să fie treaba la treabă. Și vă mulțumesc că, uitați, formăm o comunitate frumoasă pe zi ce trece, mâncava sufletul să vi-l mănâncă, sunteți lângă mine aici zilnic. O grămadă dintre voi și vă mulțumesc. Mamă, frumos în chat acolo, o grămadă de oameni care comentează. Să aibă frumos, bă. Vă aștept în fiecare seară, mă. Facem aici o caterincă, o comunitate frumoasă, bazată pe respect. Să facem un server de Discord cât de repede. În weekend o să mai modificăm la live un alta. Să mai adăugăm chestii, că nu prea în timpul săptămânii. Bă, hai la 2 FPP, nu vin acum bazii. Bazii aici să vedem ce ați făcut, suntem aici cu ochișorii pe voi. Păi ne uităm aici să vedem ce ați făcut. Care nu știe, băiatul ăsta bazii din chat e bazii de la est. Which I doubt any team's going to do this early in the game, then you're in trouble. So they will have to consider moving at some point and potentially just flipping the coin, honestly, next circle, depending on where it goes. If it doesn't go hard south or hard north, I think the most wise move would just be guess. Just guess at that point. I think there is some luck involved in PUBG Mobile, but a lot of it is educated guess. That's what separates the good RGLs from the great ones, is educating themselves as much as they can about the guesses that they do. Dacă îmi zici ce ați făcut. Dacă îmi zici ce ați făcut. About playing the odds and trying to manipulate them in your favor. The eastern side of this circle seems to be heating up just a little bit. You've got quite a few teams looking to try and eke their way in. The UDR killers, they've led the charge there and moving out of Pachinki now. We'll be looking to head a little bit. Vreți să mă joc cu bazii la... Vreți să vedeți cum mă joc cu bazii la FPP? L-ajutăm pe bazii să facă Conqueror? Ce ziceți acolo în chat? Hai să vedem, votați în chat. Yeah, I think Gaij and Seraphim, as far as I can see, they're probably hitting up this very bridge outside Yasnaya, hopefully taking the towers as well. So they're going to have both sides of the river afforded to them. I mean, with the way they're currently split up with Costi as well as his buddy in tow behind them. Doi, da, hai să vedem, nu, ăsta nu mai spama Robert, ai zis odată. So I really like this from Western Europe so far. They're not afraid to play splits at the moment. Over towards Polar Ace, they have regrouped towards Cube. This might have been because they saw the UDR killers flying in from the south, as well as teams like Hai că l-ajutăm pe bazii, vă 2-3 meciuri să joace acolo la FPP să vedem cum e treaba. Să văd dacă mai știu juca. Hai să vedem, hai bazii. Închidem aici și schimbăm titlul, jucăm. Hai să vedem, 3 de da, mergi mai departe. Hai bazii că te ajut câteva meciuri să băgăm acolo.
Hai, Bazi, îți dau un chat? De pe ce cont intri? Dă o secundă, stați, numai o secundă, să vedem ce e aici. Hai că mă uit, stai așa acum. Hai, Bazi, că ți-am dat. Hai că punem așa rank push cu Bazi, nu punem duo VPP, că sună mai frumos rank push. Hai să vedem. Facem rank aici. Bazil. Haide, Bazi, hai. Hai că ți-am dat aici, te-am... Dați-l aici pe nebun. Păi de ce n-ai net, mă? Ce ai pățit? Nu bine, hai. Bagă-te acolo. Termină treburile. Termină sigara, bag un TDM până termin. Da, se sună atunci. Elvis, nu facem acum local, că facem un pic de rank push cu Bazi. La 2. Stă să facă conqueror aici pe contul ăsta. Jucăm FPP. Ce nu se aude microfonul pe live? Stai mă, vedem ce se întâmplă. Mă aud acum? Băieți, se aude? Așa mă, se aude. Acum se aude bine, cred. Hai să vedem. Sar-o, Bazi. Ce-ați făcut, bă, zi? Sunteți bine acolo cât de cât, măcar? Suntem în top 16, atâta pot să zic, nu pot să dau mai multe spoilere. E bine.
Bine-s acolo. Câte? Dar numai 2 meciuri a jucat. Ce ai zis? N-am înțeles ce ai zis. Am zis că numai 2 meciuri ați avut sau câte? Nu, 4. 4? Dar n-am făcut, nu știu ce. Ultimul meci am dat eu cu Artis, 2v4. Frumos. Hai, scor cum mă uit. M-am învârtit că m-am pus în pat. Băi, să fi văzut ce meci am avut, chiar primul meci la rank. Am rămas 1v2 și mi s-au terminat glonțele, mă. Bă, l-am dat pe unul knock, avem 8 glonțe pe grozul, l-am dat pe unul knock. Avem 2 aici. Watch out! După aia... Watch out! Stai cum mereu mi-e asta. Și După aia 3. am rămas cu 4 glonțe Versus mă 2? versus 1. 4 glonțe? Da, mă, și le-am dat pe alea 4 glonțe, nu l-am bătut și l-am bătut pe tigaia. Am fost live pe... Lasă că-ți termin după aia să vezi. Ai fost live pe Facebook sau unde? Pe Facebook, da. Bă, frate, dar aici nu mi-s... Stai să-mi copii setările Ești dincolo. pe tine, bă, ăla cu Uzi și MK, mă. Mamă, Uzi și MK. Ai avut noroc. Păi și-o terminat glonțele de am dat cu tigaia. Bine că dacă aveam un glonț, cred că mai întrebuia și îl băteam. Bă, vezi că am dat o shotgun. Am un bizon și un shotgun. Ți-am zis dacă te pușează ea sau ceva că eu Nu, că sunt ok. trec un pic strada pe aici să mă mai uitez. Nu știu cum stai tu de aici, prost de tu. Vreau să-mi zici dacă ce-au lidau când dau mai tare speaker-ul. Da, păi, nu am problemă. Nu te dau mai ce dacă. Eu am un... Am mai listat un nume pe... Este ok, putem să-i batem dacă vrei. Peste 2. I got supplies! Bine, pușcam unul. Bun, acolo. Unde-s? Pe acoperiș, la casa asta altă. Nu, nu vine. Că e aici pe acoperiș. Mark the location. Când da cap? Nu te speri. Dar n-am grenadă. Mort. Morți? Da, da. Coi, pot întrebăța. Asta că e alta din afară.
era pe aici, pe undeva. S-a băgat și Vaida cu unul. La încărări cu un băiat. Pe două. Pe TPP? Bă, caut o cutie pe aici. Ce cauți? O cutie, mă. Da, unde ai bătut Aici, pe da. Aici. Unde e sărăcia? Tu mai jos stau. Ia. Burst translate 5. Hai că m-am bătut, am un scop de 4. Păi, Alexandru, acum joc un pic cu bazele, ajută aici să fac un push pe rank-ul ăsta, la FPP aici. Ai mai multe glonțe 7, boss. Lasă și mie câteva, că n-am multe. Așa. Hai acolo încă 3 like-uri să facem 30 frumos. 3 like-uri nu trebuie. Da, facem 30. Eu nu ți-am dat. Da, un like acolo, până una alta. Facem 30 acolo frumos. După, da, după poate jucăm un pic. Ce rank ești? Cât? Gold? Da, pe am văzut. Acum tot joacă bine, sezonul 19 bază. Bă, trebuie să sunt pe platină. Am dat un pic. Unde mergem? După drop. Dar pune marc unde că. Zic că nu este negabil, nu? Unde e, mă? Uite aici. Mai Marked departe. a location. Marked a location. Era un motor pe aici, ai văzut? Marked an airdrop. Termină de vorbit acolo, că puteam să sune aici. De-au putut pleca aia. Bazi joacă pentru cineva, nu face pentru el și urcă în FPP ca să-i facă mai repede lui. Ca să-i facă la băiatul ăsta canceror.
Hai să te duci să-ți iei cască vest. Watch out! Acolo. De la ofertă. Mașină în spate, bază, ai grijă. Bravo, bravo, hai la mine. Nu știu. Nu știu, Robert. Hai acolo cu like-urile, încă 2 like-uri facem și noi 30, vă rog eu. Și capete mi-a dat ăla să mă bată de ăla. Bă, dar de ce am lag? Oare mă, stați așa un pic, am lag aici și ceva nebine. Mamă, amândouă-s bazii. Avem mașină aici. Watch out! Mergi să iau o mașină de acolo, că asta e varză. Avem o mașină aici, stânga jos de bază, ia uite. Watch out! Dacă vreți să o schimbăm. Mergem cu drujba. Da, acum joc pe bază aici un pic, la rank. Trebuie să jucăm safe. Trebuie să facă multe kill-uri el ca să poată să... Și mai încolo, Alex. 30 de like-uri acolo, bă, bine, îți mulțumesc frumos. Să vedeți aici, bă. Watch out! Bine, Elvis, mulțumim. Te pop. Și unul unde era, mă? E pe aici. Aici.
6x dacă vrei aici, jos. Watch Flare out! două, hai. Watch out! Mamă, bată. M-a speriat să mă bată tata. Marked a location. Sunt aici la casele astea, oare? În câmp aici. Watch out! Scuze-vă, până m-am vorbit la telefon. Hai să batem. Pe care batem prima dată? Vezi că Pe avem așa, și pe câmp acolo. Bă, avem dreapta. Vezi că vine dreapta, da. E bot. E knock-ul în față. Unde? Sus? În casă Aici, sau? aici, lângă noi. Nu, jos. Bun. Hai să mai iau celălalt. Mai un bot aici. Watch out! Au, au, au. Mamă, ce dau, ia grijă. De-aia am plecat. Ce ne-am executat un pic. Dau cu DP-urile alea. Hai că mă duc. Ne pușează. V-ați dus puiilor. Vezi ăla, ce l-ai bătut departe, că avea DP-ul ăsta, nu cred că avea ăsta și-am luat eu DP-ul puțin. Nu mai prea am vestă. Flerganele nu erau aici. 26, nu, ia aici sunt flărgani. Watch out! 26 de ani am. Scrie acolo în descriere dacă... Și nici ăștia nu-ți dotați bazii. Mamă, aici scopuri, caruri, treburi, figuri. Hai la Flergan, ia mașină. Cum? Pleacă, nu știu. Sunt pe interiorul compound-urilor, dar sunt mașini într-o Dacia albă. Au plecat stânga, mult. Marked a location. Uite, vin încoace. N-ai cum. Hai pe ei. Hai pe ei direct. Tot ține-mă, că mă duc. Hello. Bravo. Mamă, că nu l-am văzut pe ăsta. Nu mai am vestea. L-a călcat pe ăla cu mașina. L-am trecut peste amândoi, nu știu ce n-a murit ăla. Nu mai am vestă deloc, sper să aibă ăsta o vestă cât de cât. Ăla ce l-am călcat măcar. A câștigat Screenfar, nu, bravo lor. Păcat că n-au câștigat de noștri. Vine zona, mâncați-și. Bine, spui treaba aici. Nu veste cât de cât. Du-te că vin cu mașina asta.
Mașină stânga, ai grijă. Hai, nu știu ce dacă Bă, ce dracu frate mașina aia acolo? Hai ți-am zis că acolo ceva e... Poate a rămas fără gaz și s-a dus pe jos, aici la casă. Ce asta e posibil? Bă, dar eu n-am înțeles nimic din... Am auzit că vorbeam la telefon, știi, și am auzit că vezi, vezi că vrei mașina în spate, dar atât am auzit că... Mamă, da, mă, dar eu am văzut pe aia, veneau lejer, eu eram cu M16 încă, n-aveam glonțe pe ăsta, vezi că puteați acolo. Da, da. La căbănuță? Sau unde-s? La mașină, mașină. Bun. Blană. Am lag, dar nu știu de ce, frate, 200 de ms. Marked a location. Mi-a dat hit. Hai grijă, vezi când dau viață. Avem mașină stânga bazii. Și eu îmi dau viață. Nu mai am veste deloc. Mort ăsta. Ai bătut? Da, da. Și în spate se bă la case. Unde este să iau măcar o veste de pe el? Mamă! Vezi că-ți de ăla pe noi cu AVM-ul, ai grijă. Watch out! Da, mă drac. Vreau să-ți dau pe așa de la casă. Pe aia trebuie să fie doi la casă și de acolo dacă-s full squad. Numai unul am văzut, un open acolo. Bine, mă dați că mă, că trage bine. Noapte bună, băieți! Nicio mișcare. Care ieșiți? La casă? Și te dai seama, s-a blindat acolo într-o casă și nu mai iese. N-avem zona. Vezi că ăla se uită aici undeva. Marked a location. Partea Watch asta. out! Ăsta cu AVM-ul. Salut, Denis, salut. Mai cred că stă pe burtă în casă. Ce eu zic? De stăm aici până bubuie. Mașină. Unde? Acolo, pe drum, după Watch casă. out! Watch out! Au plecat? Nu, e după casă. Bun. Corect.
Era cu un jeep. 5, 4, 3, 2. Mamă. La pietre acolo sus? Marked a location. Mamă. Unde e ăla? Bravo, mort. Mai avem doi. Ăla l-a bătut. L-a bătut pe unul cu AVM-ul. Vin. I-am dat knock oricum, vin cu mașina ta. Hai că-i dau acum. Bun. Nu mă stânga, că nu te văd. Nu-i bai. Îl prostesc un pic. Bine, Bazil pe 16 kg acolo. Ce mai ziceți, bă, pe aici în chat? Nu mai e nimeni cu noi. Mai sunteți 5, oi. Azi am avut cadeu de 3 și acum l-am 2. Păi nu mai ai grijă cum joci un pic. Ca să... trebuie să ții constant un număr de kill-uri, știi cum zic? Mamă, 309 abonați, hai încă un abonat acolo să facem 310, vă rog din suflet. Să fie treaba, 143 de view-uri, 31 de like-uri, bă, vă iubesc. Mâine facem push, KD push. Pushăm KD-ul, mâine fac și eu KD. Că n-am jucat astăzi deloc. Da, Bazil. Câte meciuri ai jucat? Pe ăsta? Da. Eu 3 de meciuri. Asta e 4, da? Mamă, blană. Ai 2 win-uri, așa-i? Da. Trebuie 3 win-uri, dar m-au făcut unul. Stătea pe burtă cu aia în iarbă și eu m-am venit cu mașina liniștit, m-am dat din mașină, când m-am dat jos din mașină, sau... Bă, cum m-a bătut pe mine și pe vai, dar unul pe mina Martin, nu-ți vine să crezi, mă. Era la San Martin la Galbene, pe burtă în iarba aia, frate. L-am căutat prin tot San Martinul, că a tras după noi și când m-am dus am oprit mașina la cărămidă să le iau pe vai, dar și ne-a pușcat pe amândoi mașină, ca de 1.19.
La final de sezon să joace așa, frate, aia. Cred că numai noi suntem, îi dau aici dreapta, acasă răsti. Avem la minim, bate cucu. La tine, chiar lângă tine? N-am armă, aici. Marked a location. Aici l-am auzit pe unul. Îl văd, da, e sus aici. Watch out! I need a weapon. Cred că tras după un bot ăsta, că nu mă înșel. Mă mor. Eu n-am cum să mor. Mor, mă. Moare ăla. Ah. Mi-a dat nou cu Mi-a dat să Andrei, dă finish botul. Du-te, bate pe bot. Hai. Uite-l. Păi, omoară botul ăla. A fix am omorât. Doamne, a, dar careva după tine mai este? Poate vreunul pe aici. Nu, ăsta, da. Am vorbit la telefon și n-am auzit. A, crezi că pot da după bot. Hai că pune și eu live el. Dai drumul să vină lumea. Oare de care zici? De Atis, atunci când... Am flare gun. Păi, ăsta era player. Era cu ăla de seamnă că turcalete, fete, era tolonit pe undeva pe burtă, a? Crezut că e bot. Eu eram AFK. Mamă.
Ne-am patron, să nu trebuie. Ce zici? Dacă ne-am patron și nu trebuie să nu. Da, dacă am numai flergă n-am găsit, am un scarel și un beril, dacă îți trebuie ceva îți dau. Dar ce, te joacă la FP? Nu cred, mă, băieți, mă. N-avem cum să picăm cu el. Oh, are mașină pe aici, este. Asta caut. Acolo 30 de euro de like-uri, mulțumesc frumos. Hai acolo cu mai multe, câte putem acolo. Aici n-avem, așa la garaj, nimic. Nu mai pot. Bot la mine, bază. Hai și bate-l pe ăsta că... Hai că la pot. Am găsit mașina. Bă, am și pe el bază. Hai la mine, aici la mine. Doi am. Aici. Mamă, cum n-au ieșit ciupercii numai acum. Vezi că-s doi. Hai să dau bombonic. Sus. Bă, la cum au ieșit direct? Bă, la direct pe mine ieșit, ești prost? A omorât și botul ăla. Pe eu, brother. Rămâne fără gant. Da, oricum erau. Îl ajut pe bază să facem rank. De-aia jucăm FPP. Mamă. Bă, dar cum au stat ăștia aici, bă? Să mă bată tata. Bă, bazi, nu, dar zic cum au ieșit direct pe mine cu FPP-ul, adică genul eram aici. Înțelegi? Eu eram aici și țineam țânta exact acolo și l-a ieșit direct trăgând pe mine. Bă, poate venit încet, genul. Așa, de după. Da, nu mă, direct a ieșit în geam, mă. Mi-a făcut direct pic în geam, dă-l dracu de prost. Du-te să dăm un flare gun în zona. Ai, care e și ventilator aici, să nu se încălzească telefonul aici în dreapta bazii. Hai acolo cu lea care ne-a dat, vă rog eu. Bă, da unde de farul din dreapta mea, bă, băgați. Tu sunt în spate. Vin în cap. Nu, aici, vezi să... Așa. Da, mă. Iară, pe el, mă, uite. Albastru. Mașină în față. Watch out! Pe drum. Hai să... Mă un pic să-mi iau un pic de... Uite-s doi. Au oprit, cred că la casă. Oprit? Da, oprit. Da. Uite. Îmi dau damage? Îmi dau kit. Bag și eu. Bine-s. Este în 4 altul. Dau și codiță și extend aici. Dăm flare gun aici sau?
Bazi. Nu vine repede. Nu. Hai să plecăm. Cum să-ți arate că sunt lobby? Sau... Stai așa că... Stai bă! Iura, cum să arate că sunt lobby? Eu o să mergi, nu vezi? Bă, tu ești cu borcanul de ciocolată în fiecare seară, bă, de bossule. Bal spargi, bal mănânci. La școală, sus. Sus pe școală. Sau unde era? Nu, cred că sunt bazin. Sunt cealaltă clădire. Bazinul ăla sau? Păi, pe unde l-am văzut, ești prost. E hacker. E jos undeva, l-am auzit. Vine altă mașină, bazi. Ești mort așa cu tic. Alții la mine, vezi că au venit alții. Îi dau grenadă. Dă-le, nu-i de acolo. După gard. Mai vine. Nog la tine. Morți ăștia. Vezi el alții. Urcă la mine, urcă. Stai așa să vin, nu știu pe unde. Sau pe parte cu tine, stai Da. nu pe geam. Stai că nu-ți văd geamul, unde naiba să văd. Knock aici. Watch out! Asta e păscat la mine, dreapta. Bă, nu, uitați sus, uitați sus. Morți. Un M4 avem și noi. Bă, ciudat rău că nu știi să ieși din școala asta câteodată. Marked an enemy's death crate. Ne mai vin ceva player pe aici. Ce dracu mă zice că your previous broadcast on Facebook already ended. Nu mă lasă să fac live. De apoi ce faci? Nu mai target. Nu știu atunci ce are. N-am prea folosit aplicația, nu prea. Salut, acum am intrat pentru că am terminat de învățat și de scris. Bravo, bă, Cristi! Ai venit în forța aia acolo, dați distribuiri, faci 40 de like-uri, 33 acolo, vă mulțumesc. Să vii să-ți iei cască vestă, că eu am cască 3 și vestă 2, sunt full bine. Eventual dacă trebuie ceva armă. Vezi că e jos undeva care sunt, nu știu unde cade, că nu pot să mă duc.
Haideți, bă. Unde sunteți, mă, cioflingarilor? Marked an airdrop. Că aici scade. Așa e? Tan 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 tan. Ce să-ți dau? Ce să-mi dai, mă? Nu-mi da nimic, mă, baziu. Audio ăsta nu-mi place nicio culoare. Mai stăm aici să strângă zona și plecăm după aia? Să vedem pe unde suntem. Mă aud un pic, dar nu tare, nu mă încurcă. Mai bine. Da, dar era ok și așa că nu-i problemă. Dacă ne auzim un pic așa. Ce clar, am băgat un solo versus squad. Bine ai făcut. Solo versus squad la școală, ce bine vă mere vouă, ce școală faceți voi, mă, copii, mă? Sau că și oreagă. 10 persoane acolo, Toxic PUBG Mobile. Salut, Toxic, dă un like și un subscribe, că tu cred că ești nou pe aici. Sper să nu fi toxic, atât. Mulțumesc acolo de subscribe. Mai s-ar putea să fie. Nu pare lutat. Păi ăsta e toxic, când am puțin aici o comunitate micuță, îmi dau seama și care sunteți noi și care... Eu stau calm. Era o glumă doar. Bă, nu știu ce să zic. Pe undeva pe iarbe, pe aici. Uite, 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 stânga, stânga, stânga. Stai, că stau în unde? Crezi că o să vină pe aici. E o mașină roz. Unde e pe roz? E la o mașină? Marked a location. Nu știu ce să zic. Dar nu vine la să dea revive. A fugit speriat. Poate jos la casă mai să mergem. Hai dau finish asta. Păi de așa, dar cred că ăla de mașină au tras. Așa, de random. Poate că. Da, îi dăm o tură cu mașina pe aici. Așa că da, pe aici o să vă trage după mine. Nu, cred că random o tras nebunul, mă. Păi de aici jos la casă, dacă nu printă ăla, că era mașina jumate explodată. Dreapta aici? Sau stânga? Stânga sau dreapta? Tot dic. La aici, stânga. Watch out! Uite mașina, buggy. Bun, hai să vedem. Da, dar unde a fugit ăla? În casă oare? Poate prin casă. Hai să vedem.
Nu face pas. Da, ce să zic? Verificăm, nu? În asta noi. Nici în asta. Și să vezi că nu e nici în asta. O fi găsit mașina pe aici, o fugit? Nu e nici aici. Oare în asta mică să fie? Încă se pune undeva, undeva în zonă. Mamă, ce m-a spus. Nu, nu e ok, nu jurați, vă rog, eu nu-i voie să jurați, nu... Nici în japonez, nici în ăsta nu... Marked a vehicle. Hai să vedem. Trebuie să-mi bag un boost. Nu știu unde dracu să fie ascuns nebunul. Ai gaz. Nu. Avem mașina în față. Marked a vehicle. A, o sări din mașină și a murit cu ea. Oare. Drop în dreapta. În 100. Ai grijă aici sus. Marked a location. Player. Mamă. Bine, bravos. E ok că suntem. Mamă. Două în cap i-am dat. Bă, mai merge și în pușcărie, mă, ce bine dă aia. Mai am nici vestea aia. Mamă, băi, prost. O să putează acum, cred că. Nu mai încep să dau cablu, mi-am dat pula. Du-te jos. Coaie, cum au venit ăștia să mă... Joke, tată, mâncate ramarul să te mănânce. Ce să mai zic, mă? Că băgat 150 de grame, păcat. Da, dar pe oricum. Le dăm așa. De control. Da, păi aia zic că despre ce vorbim. Deci eu eram pe burtă acolo în iarbă până la urmă, da? Luca, acum nu. Cred că e și după aia. Dăm un meci 2, poate după ăsta, după ce terminăm cu baze acum. Nu, că Marius n-a mai jucat o perioadă, s-a lăsat parcă jucă.
Alo. Dun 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 dun. La ce te referi, Cristi? Două squaduri. Unul în capăt. Și unul cu noi pe blocuri. Pe ăsta din mijloc. Marked a location. Da, da, vezi că avem două squaduri cu noi. Pe mai aici pe el. Marked a location. Dă-te jos. Luate jos, deci. Mă duc la etaj. I need a weapon. Și turcaleți acolo în spate, uite. I-am dat notul ăla cu Ai armă? Păi mă sinam. Hai și de aici. I got supplies. Am un beril. Eu dau revive pe aia, vin acolo. Și unde-s? Unde să-l bat? Marked a location. Știu mă unde stau mă, Rodiniac, caro. Aici sau... Bă, vezi, vin alții. Ai viața? Bagă-te. N-am. Bagă-ți viața. E ok. Eu n-am nimic de viață. Bagă-ți viața. N-am, am un boost. Eu ies prima, dacă e. Căuta pe ăsta. Bă, ești prost? N-ai cum, frate. Marș, mă, frate, mă. Obsedați ăștia vieții. Și-și dă grenadă, fiate. Du-te morți, mă, n-ai cum, mă, și să futu și ție meciul. Ma. Ce cretin. Ne auzim, Bazi. Bun, hai, salut, mersi la fel. Ăștia mai pot, mă, să bage, mă. Ce rank au ajuns, bă, băieții? Gold 1. Așa și... Nu vorbiți, oameni care nu sunt pe live, treaba lor, dă-le pace.
Hai, vreți să jucăm cu abonații? Ce vreți să facem? Mai stăm live? Închidem live-ul? Ne uităm în continuare la PMPL? Ce facem? Ziceți. Ziceți, dragi tovarăși. PMPL zici tu, așa e? Dar nu știu dacă mai e, oare mai e PMPL? Stai să vedem. Că la FPP ne-am jucat 3 meciuri. Bă, mai sunt că ăștia. Vă mulțumesc acolo, bă, de... Bă, 311 abonați, bă, vă mulțumesc mult, din suflet vă mulțumesc. Sunteți o forță. Ne uităm acolo. Nu, hai că nu m-am... Azi nu vreau, vă zic sincer, de ce n-aș vrea să mă joc astăzi? N-aș vrea să mă joc astăzi deoarece... Nu vreau să-mi strâng cadeul din prima zi, că n-am jucat deloc. N-am timp, mâine mă duc la muncă. Mâine seara eventual îi dăm forță. Mâine dăm rank push. Hai să-i dăm... dăm un arena. Și după aia dăm pe PMPL. Îi dăm pe PMPL și... Mulțumesc, mulțumesc, Cristi. Îi dăm PMPL și vedem cum au jucat, cum a zis Bazic, au scos el cu Atis 2 squad. Hello guys, hello, hello. How are you guys? I need a weapon. Team match. Da, se rup un Let's pic go. aici pe TDM-ul ăsta. Bă, n-ai cum. Reloading! The blue team has scored for the first time! Cover me! Mamă, ce rău am... Mă scuzați, să intri, trebuie să intri în training să le testezi, dragule, nu cu mine. Eu n-am cum să le testez. Bă, frate, n-am făcut niciun kill, voi sunteți nebuni? Mamă, niciun kill n-am făcut. Sănătate, ori 2, mersi, mersi. Mamă. Hai bă să dau drumul la brațe, vorba aia. M-a prins ăsta cu groza lui. Bă, dar mori, mă. Mai moare ăla, frate, mai murea. Ce n-ai bă? Stai să-mi iau și o groza, mă. Stai că le dăm să sară acum, nu-i problemă. Mă prinde ăsta la altă. Mă bate la de spate, măi, băieți, mă. M-a zis că nu sunt formați decât să intru și... The blue team is in the lead. No mercy! Cover me!
Bă, nu mai mor ăștia, mă, frate. Am lag, mă, ce naiba, mă. Suntem 2 vs. Nu-mi place, mă, greu. Mai bine mă joc eu cu M4, dar ok. Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable! Reloading! Dead! Cover me! Enemy down! Reloading! Cover me! Reloading! Dead! Mamă, că face și slide, nenorocit. Cover me! Expired! Uite cum vine ăsta la stânga, buf! Dau ăstea în mine ca în hoță de cai. Au început, bă, meciurile. Enemy down! Expired! Reloading! No mercy! Cover me! Mamă, a prins ăsta. Acum începe, adică, meciul. Hai că apuc să bat pe ăștia. Great! You're about to win! The blue team is about to win! Half of the match is over, and the blue team is in the lead! Enemy down! Mamă, cum nu are ăla. La full map te ajută mai mult. Nice shot! Reloading! Blue team victory! I-am bătut. Hai să vedem, încă n-a început. Să vedem ce se întâmplă aici, încă n-au început meciurile. Hai bă, mai facem 5 like-uri să fie 40 acolo, să fie frumos, să o rotundă. Gata, Vaida. Gata pe astăzi. Hai să te bat la un rom. Nu mai stau, nu mai stau. Nu mai este. M-am jucat și eu cu baze la FPP. Doare capul. Nebun, știi când mă vreau. Vezi că nu te auzi. Am zis, dacă nu joc. La 5, non stop. Și n-ai făcut nimic. La gol 5, gol. Gold 1, de la gol 5. Pe 15. Bă, dar ce am vrut să întreb? Eu am făcut 100 de puncte. 2 meciuri. Care-mi dă... Păi și eu atunci când am luat win-urile alea am făcut 100 și ceva. Care-mi... Nu joc Red Dot, că e Titlul mai din bun ala scopul seara de asta. 3 pe ăsta. Ce titlu? Am pe 2000 să-ți dau cu 11. Pe 2000 să 11. Bă, te auzi întrerup, nu știu ce. Locul 11. La ce? La 2 wins? Pe câte win-uri aveți?
Că sunteți acolo, ar trebui, dar nu cred că vă dă în seara asta, cred că săptămâna viitoare numai, după o săptămână, la o săptămână se face. Tu ești pe la 2 wins. La 2 wins. Păi nu ești, mă, pe ce ești tu? Păi 17-18 sunteți acum. Până dimineața nu mai sunteți în top, vă spun eu. Am un win. La win, la 2. Cum? Da. Fac și eu vreun titlu sezonul ăsta. Bă, nu m-am băgat deloc, n-am jucat astăzi că obosit mâine, mă duc la muncă și mâine. Și la kill-uri imediat. Ha? Și pe kill-uri imediat sunt top. Pe la kill-uri ești în top, depinde cât joci, mă. Ca de 5 acum, e binișor. Mai bine nu-ți dori bossurile skin-uri, că nu mă mănânci bani cu skin-urile. Ți-ai luat terpiu, mă? Vai, dar ți-ai luat terpiu? Nu. Am prins Nu bag încă. 2 frate de... Dracu ne-a luat. Acum ultimul meci. Dar Bazi vrea să-și facă pe... Nu, mă, Bazi face pe conturi, nu pe alte conturi. Și pe două face. Păi 2 FPP, boss, pe ce faci mai repede? Bine, bossule. Ne auzim mâine. Hai, te pup. Paul, ești pe aici, Glorie. Pe unde ești? Miramar. Unde-i? Nu e aici, mă. Ce mi-a apărut la recente? Unde mi-a apărut? Nu. Bă, s-a terminat meciurile pe seara asta? Nu s-au terminat. Stai că arată damage-ul și ăstea. Cred. Hai să-i dăm, mai dăm un TDM, nu? Până de drum acolo. Hai, careva în chat să joace cu mine. Vrea careva un 1v1. Hai, bossule, hai. Hai pe joc. Facem iar omul ăsta până. Lasă că joc cu bossul Cristi cu tine, am mai jucat, dacă nu mă înșel. Până începe meciul aici, nu știu ce te prezintă ăștia, că n-am mai prins pe aici. Hai că-ți dau și ție invite, hai aici.
Hai, jucați amândoi, mă. Amândoi și eu singur, hai. Jucați amândoi, da? Du-te dincolo, Florin. Mută-te, Cristi, dincolo și jucăm 1 vs 2, hai. Așa. Polar Race. Hai să vedem. Până începe meciul dăm un sistem aici. Bă, vă mulțumesc pentru 36 de like-uri, 311 abonați. Sunteți harnici. Team match, let's go. Team match, let's go. Servus, weiter. Team has scored for the first time! Target down! Cover me! Dead! Killing spree for the blue team! Reloading! Dead! Cover me! Target down! Nu cu bazii, nu mai e cu bazii, o ieși bazii. Schimbăm titlul imediat. Am făcut rank push cu bazii. Clear! Target down! Nu mai e. E bun rău bază, am jucat cu el, dar nu mai a plecat, s-a pus de somn. Lucian. A ieșit, am jucat cu el la FPP la 2. Le ajut să facă conqueror. M-a prins aici că mă uitam. Nu mă joc cu el, că mă aruncă în aer bazii pe... Aruncă bazii în aer pe ăstea, pe TDM. E bun tare, am mai jucat cu el. Bă frate, hai să terminăm meciul ăsta, că a început meciul, mamă. Să sperăm că nu se întâmplă nimic interesant la PMPL până. Nice shot! Dead! Reloading! Hai să scurtăm meciul ăsta un pic, să apucăm să ne uităm la PMPL. Uitați-mă un pic așa, terminăm aici și ne uităm la PMPL. Mamă, ce prost am jucat aici. 8 persoane acolo, vă mulțumesc. Bă, eu am lag sau el? Că nu mai înțeleg nimic. A, eu am.
Iuga Lucian. Da, bă, mă bucur, Lucian. Da, ne știm și eu nu știu de unde ești. Ma. Enemy down! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Nu aveam vestă. Da, mă știu cu baze și l apreciez, din punctul meu de vedere, e un jucător foarte bun. Mamă, ce m-a prostit aici. Hai bă, să termine odată că începem meciul din curs, să vedem cum trebuie. Expired! The blue team is in the lead. Dead! M-au venit șacalii. Hai că-i dăm drumul la PMPL imediat. Stai că terminăm acum 4 minute. Să vedem ce se întâmplă acolo până una alta. E Sandhawk. Reloading! Cover me! Reloading! Target down! Cover me! Mamă, cum m-a prins ălalt. M-a bătut. Mă joc de fan cu ei, că după aia dăm drumul la PMPL, că așteaptă lumea să ne uităm acolo, să facem un coment. Dăm în altă zi dacă nu. Lucian. Nice shot! Reloading! Killed! Cover me! Expired! Reloading! Dead! Killing spree for the blue team! Cover me! M-a prins amândele. Killed! Enemy down! Reloading! Cover me! Clear! Expired! Killing spree for the blue team! No mercy! Reloading! Nu, mă! The red team doesn't have a lot of time left. Target down! Expired!
Mamă, cât am aprins de-a mea. Hai băieți, că ajunge. Bravo. Gigi, hai că-i dăm drumul la PMPL să vedem aici ce se mai întâmplă. Blue team victory! A lot of utility being used. True. In my eyes, somewhat needless utility, right? What's it worth? What is it worth? Because now, for Unicorns Aloft, they have GSG around them. They might have Eastern Stars. They could have even Rescue. You gotta think. Dă mai încet aici ca să auzim jocul. Să-mi ziceți dacă se aude bine. Ne-am distrat un pic. Adrian Nițu, bă, mulțumim acolo de subscribe, bă. Adrian, mulțumesc de subscribe. Vă mulțumesc tuturor acolo care... Hai să vedem aici ce fac. We see phase 2 pops up, it centralizes quite nicely. Everest is very heavily in play, but that could be that false sense of security for both of these sides, and it allows that hai că aici e frumos, bă, băieți, că ăștia stanci toți. Toți sunt stanci aici. Now we see Black Sparks wanting to disengage. They play it smart. Okay, both teams wasted a fair amount of utility, like you mentioned. I completely agree on that side of things, because especially with grenades and playing it off the top of Everest like that, with there being so much cover off the rocks, mollies can be very useful there. But grenades, unless they're on the money, they've got many ways to hide and find enough cover that they won't be going down. Now Scrim Farm, 2 games in a row, currently up at 69 points. You can see at the top of your screen. They have had a great opener here to the PMPL, but can they end by just achieving one more? Can they go huge, Imperium? That would be an insane start. Here's the thing though, I kind of don't want to. Because it's a little bit of a thing. Now, even though Scrim Farm are known to be a very solid team in the European scene, they are very aggressive and teams are aware of that. When you do show up on this kind of stage and you get 2 to possibly 3 chicken dinners in the first day, you automatically become a bigger target. And even though within the game you only see what team or player from a team has gone down when it's been a confirmed kill, there's going to be that level of targeted research on how they rotate. So for Scrim Farm, in my eyes, they kind of want to have a bad game. It'll keep them just a little bit off the radar. So you want to keep them grounded a bit, not allow them to stretch their legs too far. You know, just like don't get another really good win that will become too menacing to deal with. Mulțumesc, George. Hai acolo care n-ați dat like, vă rog, dați un like. Hai să vedem ce fac aici băieții. In my eyes, it wouldn't actually be a bad thing if they did have a bad game. Now, I'm curious to see who's going to commit to the North River, who's going to commit to the South River, who's going to be slightly in between. Panda have rotated to that core compound that I recommended, and hey, I know it landed on its wheels, but I did say we were going to see worse driving, James. Yeah, that was I don't even understand how he managed to pull that one off, but he recovered, so we'll take it, you know. I love it that like somehow we always get these moments like the observers. Ai intrat să-ți dai like și care va lua like-ul. Hai acolo să facem 40, încă 4 like-uri. Care nu ați dat, vă rog și eu. Și vă mulțumesc tuturor pentru abonări. In phase 2, if the phase 3 shifts up north, there's a level of blindness on how they disengage, but for the time being, it's really important that they push back the likes of Gaijin and Seraphim. It's going to be difficult because they can only utilize the roof for that building to give a slightly higher elevated angle, but that roof play is open. It can leave them to getting knocked down from a third party. So just be aware of that, UDR killers. It seems like they are. Black Sparks, they did disengage away, but what I find weird, and I know it's only phase 2, acolo care nu ați dat like-uri să facem 40. Dați-vă distribuire. Vedem că băieții din est au luat acolo partea de la hospital. Aoleo, hard shift aici, mamă, pentru ei. Okay, a lot of teams are going to have to work their way in from
down towards the south and the western sides, but this becomes an interesting guessing game on who wants to take what risk and where they want to go. This is always such a tough one for the teams to decide on, because it can really make or break your entire game. It just takes away so much kind of ability to predict what's going on in this next circle. There's a lot of luck involved based on how these teams do position themselves. Nice reaction by UDR Killers, but they're opting to stick to the sniper tower. That might go against them. However, they are going to be sending it around. If they can push back Agent Seraphin, that'd be very healthy indeed. Aici Bazi a făcut kill. Sanford gets knocked. Nice play by Ulysses. Works out really aici, well. frumos. Hai să vedem Can ce they se bate aici. capitalize on it as well? Poker's finding himself being knocked down. It's Luffy to return a bit of fire. Hai acolo cu un like care ne-ați dat să facem și noi 40 de like-uri, vă rog eu. It's more of this. Do we want to stick around and get this done? Poker's out in the open, but is having some smoke cover him all. They pop out. Mamă, ce frumos s-a dat aici. Mamă, bine. Poker's still down on the ground and they can't get close to him. Such a desperate rotation from UDR Killers in my eyes. I get having one in the sniper tower, maybe two, but not really the whole squad. They could have gone a little bit more trage up acum. north and onto the edge of the river. That holds its risks, but you can be the bridge holes across the board. Aproape l-a pus. Spicy from Game Lord gets knocked out off an M24 headshot. Ne auzim mâine, bossule. Noapte bună să ai. Sorry, actually, guys and Seraphim, my apologies. So, Black Sparks looking pretty good. Their reaction on that circle shift was very Puneți și tu numele aici în chat, Florin, ca să pot să zic Florin sau nu știu să mai tot zic boss. Puneți Florin numele și... to come in onto the crates of George Bull. However, like I mentioned with Black Sparks, it might kind of kick both of those two teams in the face, because I don't think they should be there. So Poker's just got picked up. Nano then goes straight back down. Luffy lands the shot. It's like, we're still stuck here, guys. Maybe another smoke, if they have it, would be ideal at this point. Luffy just wants to chain off shots towards them. Mulțumesc. Aici Atis, aoleo. Bun, aici, cred că. Aici cred că scot Atis cu Bazi, două squad. Polar Ace with the rest of the Unicorns Love crew in the past of the MEA League, so he has the experience. Now he's going to have to make it work against the Romanian Eastern Stars. Well, Whiskey's in a good spot, but the pressure is now being applied to him. Nade damage done as well, but he's still standing for now. Beast coming up alongside it. They can hear the footsteps, but it's getting ready to take that fight. Octavian now, if he could win this one out, could potentially pick up 2 kills swiftly. But Whiskey, he's still pulling it out the bag. And they are under a lot of pressure right now. Eastern Stars, they can't stand up and take this fight. They'll be the first team eliminated. As Whiskey, he did so much in that one. He did so much, but there was also disconnect with the players from Eastern Stars. Acapulco, as he's known as, really failed to capitalize on that side angle and shoot Whiskey down, and the rest of the team crumbled in around him. Rescue still inside the crates of George. Umbra have gone for a desperate down into the river shift. We have seen the circle go up north. Destiny now, after taking down Eastern Stars, can sit back, relax, and enjoy the fun around them. All of these teams now are going to be so stacked. If you're a team that can set up quite nicely and just look across the bridge, you might be able to do some serious damage. We're seeing Scrim Farm still pop up, but they've already had Watson knocked down. Oh, and Qatar Forces, 1 player left up in it. If they can deal with him, then Scrim Farm can put themselves back in with a good amount of points, but also a nice position to fight from. Spec Boy spraying through the smoke, can't quite make it connect, but he's got the grenade pinned and ready. Yusef may not be ready for this one. He's starting to move away from the side swipe. He's not going to be losing out to it. Damage being done as well. And Spec Boy, he wants to continue to push on this. They want to try and find it, but Yusef is patiently waiting. Will he expect next player to try and push onto it? But they're going for the revive. Clown's going to have to provide the cover fire. He's only just about getting in position. That makes sense. He knows there's 1 player left. They can't go for the revive. It did make sense. Plus, it was Woodson in the back line. That was good decision making with a nice grenade. Yusef, if he could do this, it would be huge. Bravo. Straight away, he will find himself being pulled back down. Still, though, keeping 4 alive here for Scrim Farm. They're looking like they're in a good spot. And they're from the least contested side here, Imperium.
Oh my god, Rescue gonna have to deal with Clash. Clash have failed to show up, but now in the final game, they have to make something work. With nice side angle engaged by Coyote. Coyote looking to turn it around for him. Rescue already up at 3 kills. They've only lost Wild alone so far, and they just back away from this. Dealt with very well, but there's still so many more teams just desperately trying to get across the bridge here, and it's painful. So many teams from different directions able to take the shots towards them. Trazen trying to shoot from the water on top of the car, trying to play it a bit cheeky. The Rescue though, the first battle they had, okay, that was good, well done. But now the fight is going to be ridiculous. And look how far Tick is away from them. Unicorns of Love are eliminated. They go down, and 13 to 12 teams left, 31 players. James, what I find very interesting is that Rice Gang didn't actually opt to go for a rotation around the blue zone into the northern side of the river. They've actually opted to stay on the southern side. Short term, that makes sense, but long term, I really feel that will end up going against them, and they're going to hit that brick wall of the teams on the north side. Yeah, completely agree. It's going to be very hard for them. For now, they can pick off a few players, sure. Get themselves some extra kills in there. But the long game is what you want to be playing for. Their position is good, though, in terms of the cover. They've got smokes around them. They're watching it all go down. But Game Lord, they're not going to be letting them out their sights no matter what. They're going to keep a good view on all of it. More teams start to fall, and now they start to quickly learn how badly this shift has been for a lot of the teams here. Still, their Scrim Farm now under heavy pressure, and they're going to go down. You're watching it in the kill feed. It's Destiny. That's 2 squads they've been able to wipe now. And they are controlling the whole north side of the circle that is left. This is what Destiny can do. Led by my baby boy, Mihi. Him and the rest of the team able to work wonders on the northeastern side of this phase 4. Coming into phase 5, which did center out quite nicely, Panda are also looking pretty good because they have that kind of hillside which protects them against Game Lord. They can maybe push Destiny back around and create a little bit more space, and I could see Panda actually coming out on top in this game. I know Game Lord have the cover of the compound, but I feel like they're going to be more targeted because of that. And that's where you have to be careful when all eyes shift towards you. Now, XM are a bit split from their position, but they've got a good crossfire going on for now. That's something they can use to their advantage. Rice, we were worried about if they would be able to make it across. So far, so good. But Game Lord, like you mentioned, they can chill here. Maybe they won't pick up as many kills, but they can keep everyone at bay. That's what's going to be massive. Fair. That's exactly what they can do, and they're going to have to deal with both Rice Gang and Rescue. Rescue done a great job of coming out of the Mamă, ce frumos joacă băieții ăștia. Gets a knock onto Lin. Nicely played. Destiny taking control. You might even say they're controlling their own destiny in day 1 of the PMPL. Oh, they really are, and the positions they have, Beast was slightly further away. Whiskey was able to take a bit of the high ground just off what was left. And now they're in a 2-2 at the moment, but they know they've been over all of the northern side, and I think that's what Beast was doing, just scouting out ahead. But there's no one close to him. Everyone is down south, everyone is fighting down there, and Destiny can just look back with no problems of watching what might sneak up behind them. That's just a beautiful thing to have. But also, let's be fair, Panda be way too passive. Ciprian, mai ești aici, Ciprian? They allowed Destiny to come onto this hillside. I talked about Panda's fantastic position, but they've given the control over. They've allowed Destiny to overtake this area, and they're certainly doing that right now. Whiskey's thrown out a nade, looking to hit into the direction of XT. Hamo's still alive, couldn't get the backstab onto either of the Panda players, as Class knocks down Blood. This fight, Destiny, they want it. Panda on the back foot. XT's taking a lot of damage already. Tries to get the grenade out, but Michi's just running on forward. Kalos providing fire as well. Mamă, frumos joacă aici, mamă. Destiny are Nu vai de prea going jos down, acolo, all guns blazing onto everyone. They eliminate Panda. They picked up 11 kills, and they are sat strong. And they are not just standing where they are, right? They have the circle. They're in a great position. They're running around the circle. They're looking for fights, and they're picking everyone apart. They're like being mozzarella. They're stretching themselves up across
this circle as it has shifted in their direction, and that's the one thing I worried about Game Lord in terms of being inside that compound. They do have the very edge of it. If Spicy finds Nexus or Rice Gang with a fantastic grenade, they're looking for their second chicken dinner of the day, and they're certainly putting it in the palm of their hands. Rice Gang now, they can't step forward. The smokes around them are fading, and this is a problem. Nightmare just trying to play the heal-up game as much as possible. Ooh, some nice return fire coming out there. Ce frumos joacă, se joacă cu capul, mă, frate, mă, asta îmi place. Black Spark's gonna be out next. 3 teams left. The Nightmare. Well, uite-l pe ăsta, are 6 medicale mai are. Game. Just chilling for now. He's gonna use as much as possible. Bide his time. Maybe some more fights will go down. Maybe he can jump up in it. But Game Lord versus Destiny is gonna be the one to keep your eyes on. Game Lord. They are now having to move forward into the circle. Victor, he's taken the forward position. Lakashi's coming in as well. Maybe this will cause some sort of a distraction here for him, as Destiny now need to be careful. They don't have eyes on the prize all around them, and it's more of a split now. We can see this 2-2 split playing paid out. Game Lord. If they can make this work and force Destiny out into the open, they could take some shots at them from the side. Nightmare. Absolutely right, but Nightmare could be that little bit of a third party. Look for shots, finds the backstab. He's a thorn in the side. Oh, he doesn't want to stand up there for too long, but now this makes a big problem here for Game Lord. Destiny got a full advantage in it, and they can just go on the hunt. They know with players going down around them. Destiny cred că câștigă aici 100%, n-ai cum. Running out of numbers here. 13 found already, and they're looking for the cleanup. Junior teamwork is on point. They're firing from a distance, and Whiskey, he just doesn't want to stop. This is so good from Destiny. You can say, okay, yeah, the shift when it did finally go up towards the north of the river may have benefited them, but they went out and took all these fights. They were not allowing the other teams to just be able to sit back and deal with the rest of the game themselves. Destiny took it all into their own hands. Sau s-ar putea să nu fie chiar meciul lor. Ba da. Now playing from the house, they are taking a lot of damage. No way. Mamă, ce push au făcut. I'm confused. I don't understand. Mamă, ce push au făcut. Don't throw this, Destiny. Do not throw this. You had the body advantage, but now it is automatically a 2v2. Avea zona, ce push prost au făcut aici. But you're only pushing if you know your teammates have the actual targets to Mamă, și-au făcut ăștia fete în 7 kg, ăștia 14 kg au, frate. But now as the circle does shift in the favor of Destiny, they have the advantage. But for how long? For how long can Game Lord claim their second chicken dinner of the day? The problem here, even with it now going into a 2v2, is the Game Lord are the ones that are going to have to move. They're going to just escape through the smoke as much as possible. Beast well aware and he can hear it. It's Spicy trying to provide some cover fire to allow him to get over. Oh, there are grenades still in play. I thought they might have used them all by now. This is where he has to be so careful. He's low on health, the nades are getting close, and he will down the teamwork. It reigns supreme here in Destiny. They claim the win. S-a aruncat din mașină, ne-a dat kill ultimul. Final game of the day. Frumos s-a gândit-o. So good from Destiny. Like, they deserve that game. They automatically deserve that game for how they controlled it. Yes, the circle shifting up the north of the river definitely helped them. It put so much pressure on the teams that were kind of on the south side and allowed kind of Game Lord to hoover up though. Bine, bunilor, vă mulțumesc pentru like-uri, pentru tot. Și așa, nici nu mai prea aveam lume pe aici. Închidem și live-ul că s-a obosit și mâine am treabă toată ziua. Ne auzim mâine seară. Să sperăm că o să fim la fel de mulți ca azi. Ați fost destui azi. Și mâine poate jucăm un pic așa, să facem un un push pe KD-ul ăla, să facem un KD frumos, că suntem cam pe 0 încă și aș vrea să facem niște meciuri frumoase mâine. Atunci o să ne auzim mâine. Vă pup și vă mulțumesc!